toată viața mea eu n-am avut prieteni. Nu înțelegeam conceptul ăsta. Nu înțelegeam. De ce? În evoluția asta mea de la tinnitus, care m-a îngenunchiat 5 ani de zile, până să încep să ajut oameni... Tu ai trăit asta între 2014 și 2019? În octombrie 2014 și până la sfârșitul 2019. Ok, că aveam o întrebare legată de cum arată tinnitusul în creier. O să vă arăt cum arată la mine și o să vă arăt și cum arată la o clientă cu tinnitus și migrene. Tu ne-ai povestit de evoluția așa cum ai trăit-o tu 2019, momentul dificil 2023. Acum ne uităm la tine să vedem un before and after. Uite, în 2019, ăsta era creierul meu. Și albastru ăsta aici, în delta, de fapt, o capacitate suboptimală, foarte, foarte, foarte puternică de reprezentarea contextului. Adică nu înțelegeam, de fapt, contextul în care eram. Ce înseamnă asta? Brain mapping-ul, harta creierului, nu este un instrument de diagnostic. Repet, noi ce facem aici? Folosim niște instrumente foarte puternice. De ce sunt foarte puternice? Pentru că poate să colecteze semnalul din creier foarte eficient, accurate, și apoi avem un soft care curăță de artefacte. Ce înseamnă asta? Foarte important de spus. Noi vedem în timp real ce se întâmplă în timpul antrenamentelor și o să explic ce înseamnă antrenament, de fapt. Eu nu înțelegeam, de fapt, ce înseamnă să ai o relație socială, de prietenie sănătoasă. Nu înțelegeam, de fapt, ce înseamnă prietenia și în liceu a fost o perioadă foarte interesantă pentru mine, foarte, foarte interesantă, când m-am trezit într-un mediu total ostil, în care ei aveau o părere despre mine, că eram un tip înalt, colegii, ok? Și, din păcate, pentru mine, starea mea interioară nu avea nicio legătură cu ceea ce se așteptau ei de la mine. În septembrie 2023 meditam și am zis... A venit un gând foarte, foarte, foarte puternic. E ca și cum a tras cineva o rădăcină din mine și o rană foarte puternică era acolo și mi-a venit în cap fix gândul ăsta care m-a ținut vreo 3 zile, obsesiv. Vreau să văd ce nu se vede. Dar ce sarcină are omul la antrenament? Deci eu mă așez pe scaun, mi-ai pus casca, tu ai setat înainte niște parametri în tehnologia pe care o ai în soft, iar eu trebuie să-i ating mental. Dar eu, când mă așez pe scaun, tu, de exemplu, că tu te-ai antrenat, ce sarcină aveai? Ăsta e secretul, de fapt. Salutare, dragi prieteni! Bine ne revedem la al doilea episod pe care îl facem împreună cu Veruvis și cu Costin Dămășaru. Dacă în primul episod am vorbit despre culisele hărților creierului, despre cum arată un antrenament neuronal și cele 5 etape. Dacă n-ați văzut episodul ăsta, vă recomand tare să-l vedeți primul. Ne-am uitat concret la care e tehnologia, atât hardware cât și software, dar și care sunt principiile din spatele antrenamentelor neuronale. În episodul ăsta o să povestim mult mai în detaliu despre universul invențiilor Veruvis. Eu mă bucur foarte tare de ce o să ne povestească Costin în episodul ăsta, pentru că sunt lucruri care se întâmplă în România. E un mix foarte interesant între neuroștiință aplicată, între gândire sistemică, despre care am vorbit un pic și în primul episod, dar sunt niște lucruri care se întâmplă pentru prima dată în lume. Parte din lucrurile de care ne va vorbi Costin sunt efectiv invenții care au loc pentru prima dată. O să vă arătăm, stați cu noi în episod, că o să vedeți și un before and after, cum arăta creierul lui Costin în 2019, când a făcut prima harta propriului creier, în contrast cu cum arăta în 2024 și parte din universul ăsta al invențiilor Veruvis a avut cu siguranță în spate și toată munca pe care Costin a depus-o cu el. O să ne povestească ce a făcut, cum și-a antrenat creierul și cu ce rezultate. Așadar, mulțumesc că sunteți cu noi în episod. Costin, bine ai venit! Bine vă regăsesc! În ultimul episod noi am rămas la povestea creierului meu așa cum reieșea din harta pe care am făcut-o la Veruvis, respectiv povestea creierului tău, așa cum reieșea din harta pe care ai făcut-o tu în 2019 prima. Și acum vreau să vă arătăm un before and after. Costin a venit pregătit cu harta lui din 2019 și o hartă făcută acum 2 săptămâni, 3, acum o lună, 2 în decembrie, ca să vedem cum arată evoluția, să vedem ce s-a întâmplat în creier. Dacă n-ați văzut primul episod din serie, vă încurajez tare să-l revedeți, dar totuși pentru cei care n-au văzut, povesteam așa, când venim la Veruvis începem cu o mapare a creierului, facem harta creierului. Care înseamnă o citire, de fapt, adică nu băgăm nimic. Și perfect. Mai e ceva de spus foarte important,
maparea creierului, harta creierului, QEEG, Quantitative Electroencephalography, că asta e de fapt denumirea științifică academică, sau Brain Map-ul, nu schimbă nimic. Am avut, cred că 2 sau 3 clienți care mi-au scris un mail foarte indignați că, domne, după prima ședință de Brain Map n-am simțit nimic, nu s-a schimbat nimic. Păi da, pentru că nu lucrezi, doar înregistrezi. Vezi exact ceea ce se întâmplă. O altă întrebare care apare în mod recurent este dacă starea respectivă, imaginea de fapt dinamică pe care noi o avem din harta creierului, dacă este influențată că persoana respectivă n-a dormit. Dacă n-ai dormit 5 nopți la rând. Okay. Noi le recomandăm tuturor clienților, la fel cum ți-am recomandat și să nu bei cafea. Asta am uitat să zicem în episodul 1. Activează rețele neuronale și nu-i... Fără dacă excitanți. bei, poți să ne spui exact. Taurină sau alte chestii. Și foarte important, cum ai stat tu la noi, de exemplu, 10 minute și te-ai relaxat, creierul, după câteva minute, oricât de nervos și supraactiv, doar dacă ești într-o criză, unde ca psihotic, Doamne ferește, am avut și clienți de genul ăsta, dar marea majoritate vin și după 2-3 minute se relaxează, pentru că nu intri direct acolo, stai, te uiți, bei un ceai fără cofeină, iei cât timp ai nevoie pentru a intra în flow. Și după aia ești invitat de către echipa mea într-una din săli și îți fac harta creierului. După 2-3 minute, te uiți la un clip, când te-ai uitat tu la un clip despre Italia, că îți face Italia, creierul se relaxează și intră default mode, adică ce se întâmplă cu creierul tău când tu nu faci nimic. Acolo e secretul, aia ne interesează. Adică nu ești influențat de faptul că te-ai certat cu prietenul tău sau cu iubita ta cu o seară înainte. Nu. Tocmai de asta creăm aceste condiții astfel încât să fie cât mai relaxat creierul și să putem să vedem exact ce se întâmplă în spatele cortinei. Ăsta e obiectivul. Și uite, am uitat să-ți spun în primul episod că de-aia tu bei cafea, spre exemplu, ca să-ți activezi zonele hipoactive. Am avut un client pe la începutul existenței Veruvis, se numea altfel atunci, era prea lung și prea complicat și am scris în Veruvis. By the way, Veruvis vine de la inițial? Neuroperformance Enhancement Center. Aha. L-am luat, e înregistrată și marca aia ca să nu se trezească cineva că așa o să folosească. Și Veruvis? Și era prea. Veruvis, când meditam într-o seară, mi-a venit ideea. Eram în Bruj, predam la universitate și m-am dus într-o seară, după ce am terminat la universitate, m-am dus într-un parculeț absolut divin pe care l-am găsit în Bruj. Când mergeți, vi-l recomand, e ascuns într-o curte interioară foarte, foarte tare și meditam acolo și mi-a venit în minte, în timpul meditației, cuvântul Heruvis, care înseamnă heruvim. Și seara următoare, la fel pe aceeași băncuță, în același parc, rafli pe aceeași oră, mi-a venit când meditam în minte cifra 5 și romantică. Cu toți, nu știu, și am zis, ok, 5 în romantic era V. H este mâine Veruvis, adică cei 5 heruvimi. Un nume foarte, foarte, foarte puternic, care a schimbat total și dinamica, apropo de gândirea sistemică. Dinamica în ce se întâmplă. Tu căutai un nume la momentul ăla pentru firmă? Adică creierul tău avea setată de vreo intenția 6-8 luni setasem intenția, dar a venit în momentul respectiv. Da, exact. De asta am învățat foarte multe, și vă explic și pe harta creierului, am învățat foarte multe în epopeea asta mea de optimizare și cel mai important lucru este că, uite, o să spun cu o poveste, lecția asta. În Grecia antică, timpul era exprimat prin 2 titani. Cronos, care măsoară timpul în secunde, decenii, milenii, ions, whatever, și Kairos sau Kairos, care măsoară timpul optim când trebuie să întreprinzi o acțiune cu impact maxim. Atunci m-a vizitat pe mine titanul Kairos. La noi la Macedoni avem o vorbă, Chiro, care înseamnă timp. Și vine Chirolul, a venit momentul. Foarte interesant. Și atunci m-a vizitat pe mine titanul Kairos și ok, ăsta este numele. Și atunci lucrurile s-au schimbat foarte profund. În evoluția asta mea de la tinnitus, care m-a îngenunchiat 5 ani de zile, până să încep să ajut oameni... Tu ai trăit asta între 2014 și 2019? În octombrie 2014 și până la sfârșitul 2019. Ok, că aveam o întrebare legată de cum arată tinnitusul în creier. O să vă arăt cum arată la mine și o să vă arăt și cum arată la o
clientă cu tinnitus și migrene, pe care am ajutat-o să scape, să asimileze și tinnitus și migrenele migratoare. Și am avut migrene migratoare, e cel mai worst kind of migraines, e foarte, foarte nasol, se mișcă migrenele prin cap, când te doare occipital, când doare în corp, când temporal, pare foarte nasol, foarte, foarte, foarte grea durerea respectivă. Și ce s-a întâmplat de fapt, fundamentul pe care eu îmi bazasem, de fapt, gândirea, modul în care mă raportam la lumea exterioară, modul în care îmi setasem obiectivele corecte, erau total departe de a fi corecte, modul în care eu mă raportam la mine și la exterior era unul total eronat. De ce? Pentru că din cauza unor evenimente traumatice din copilărie pe care nu o să le dezbat decât peste foarte mulți ani și eu nu aveam reprezentarea contextului. Uite, o să vă arăt și pe harta creierului. Hai să vă arăt pe hartă. Fii atent. Da. Și asta este harta mea. Când am făcut eu, când am pus mâna pe echipamente, când mi-a venit în ianuarie-februarie 2019. Bun. Sfârșit la începutul februarie. Și să reamintim un pic în cazul în care oamenii care văd n-au urmărit primul episod. Deci spuneam așa că când se face brain mapping-ul, raportăm rezultatul omului la modelul matematic ideal, perfect. Creierul perfect. Încă ceva, e foarte important de spus. Tot ceea ce am spus și în primul episod și în al doilea sunt studii de cercetare. Ongoing research. Da. Noi nu facem diagnostic, nu există nicăieri în lumea asta larg, și lucrăm cu foarte mulți specialiști din afară, pe care estimăm și care ne apreciază și ne estimează la rândul lor. Brain mapping-ul, harta creierului, nu este un instrument de diagnostic. Repet, noi ce facem aici? Folosim niște instrumente foarte puternice. De ce sunt foarte puternice? Pentru că poate să colecteze semnalul din creier foarte eficient, accurate, și apoi avem un soft care curăță de artefacte. Ce înseamnă asta? Foarte important de spus. În momentul în care noi înregistrăm dipolii corticali, semnalul electric din creier, înregistrăm, nu băgăm nimic, cu casca respectivă vii la noi, avem un amplificator ăla pe care vi l-am arătat, Veruvis, făcut special pentru noi. Amplificatorul respectiv, după cum îi spune și numele, amplifică semnalul. Însă, semnalul care vine din creier, dipolii cortical, trebuie să treacă prin țeastă. Și este foarte, foarte, foarte stabil. De-aia trebuie amplificat foarte puternic. Însă, în momentul în care noi accesăm semnalul din creier, înregistrăm și EMG de la mușchii feței, că nu poți să stai, doar dacă e super botox de față. Da, exact. Da. Să nu accesăm EMG și EOG, în momentul în care clipei sau în momentul în care se mișcă glob ocular. Că nu poți să stai liniștit complet. Și atunci, noi avem un soft special care permite curățarea de aceste artefacte. Pot să fac și eu manual când e un pic mai complicat, că am învățat să fac chestia asta, dar avem și un soft care poate să facă asta automat. Și atunci avem doar semnalul din creier, fără să aibă artefacte. Semnalul respectiv este procesat de un soft special, iar apoi intervine factorul uman, în speță eu, care pun în context acele informații. O întrebare foarte, foarte pertinentă pe care am văzut că o ai acolo este: care este diferența dintre brain mapping și neurobiofeedback? Sunt mai multe tipuri de neurobiofeedback. Sunt soluții de neurobiofeedback cu 2 senzori, noi folosim cele mai eficiente cu 21 de senzori. Okay. Adică ei din... Ce era în cască, nu? Ce ne-a care ia din tot capul. Sunt, de exemplu, soluții de neurobiofeedback, neurobiofeedback dinamic, în care nu-ți face un brain map, o harta creier, adică nu știi ce să faci în creier. Mergi pe efecte, vezi ce se întâmplă. Dar nu ai în timp real o informație din creier. Asta este harta creierului, brain mapping. Și noi de asta avem, contează și echipamentele, care sunt foarte, foarte puternici, foarte sensibile, foarte eficiente. Noi vedem în timp real ce se întâmplă în timpul antrenamentelor. Și să explic ce înseamnă antrenament, de fapt. Scoatem așa, știi, tot out in the open, știi? De-aia am venit aici. Sunt soluții de neurobiofeedback cu 2 senzori. Sau 3, dar de fapt e doar unul, că unii sunt referințe, whatever. Din punctul meu de vedere, again, este fix poziția mea de terapeut, lucrez de foarte mulți ani cu aceste echipamente. Tu nu ai cum să spui, sau poți să spui, dar nu e fair, că antrenezi, de exemplu, nu știu, cortexul prefrontal, că e un senzor aici, și că poți să ajuți creierul.
imaginează că ai o piatră pe care o arunci într-un lac, iar valurile respective încep să se ducă în tot lacul. Okay. La fel și deci cu antrenamentele astea, exact, cu un senzor sau doi. Schimbi, ghidezi, condiționezi rețele neuronale dintr-o anumită zonă, nu le stimulezi, să le recompensezi. Numai că acea fluctuație, acea schimbare a homeostaziei, echilibrului interior, produce efecte în tot sistemul. Da, e ce ne spuneai și că e inovația asta de gândire sistemică combinată cu neuroștiințele aplicate. Exact, nu ai cum să spui, sau poți să spui asta, again, nu este fair să spui că poți să antrenezi doar ăsta, nu. Creierul după aia se adaptează. Are și tot sensul. Dacă tu, spre exemplu, ești în depresie, ok? Și ai cortexul prefrontal hipoactiv, că asta se întâmplă și începi să activezi cortexul prefrontal. Energia vine de undeva, nu se creează din etern, nu creează Dumnezeu special pentru tine, că e să sum zero game. Și dacă tu activezi, totul se transformă. Și dacă tu activezi, înveți clientul să-și activeze cortexul prefrontal, automat scade de undeva. Dar de unde? Pentru că nu știi, că nu ai acces la informații. Eu nu vreau să spun că e bine sau rău, pur și simplu prezint informațiile. Cu cât ai mai mulți senzori, și maxim este 21 cum avem noi, cu atât ai o imagine de ansamblu holistică asupra, zonelor unde este important să recompensezi, fie pe plus, fie pe minus, hiper, și mai ales fluctuațiile homeostatice de echilibru interior survenite în urma acelui ghidaj. Adică ce se schimbă în creier. Asta e important. Și de asta adaptăm. Eu, spre exemplu, împreună cu echipa mea, monitorizez fiecare antrenament al fiecărui client și antrenăm clientul cum are creierul în ziua respectivă când se antrenează. Nu cum a fost cei care vin o dată pe săptămână, cum a fost până trecută. Când vine clientul, câteva minute îi punem în cască, stă exact și vedem exact cum este în ziua respectivă. Da, poate a mâncat, poate n-a dormit, poate a băut cafea. Cum s-a schimbat în urma antrenamentului, ce s-a întâmplat. Și de asta avem nevoie să vedem cu aceste instrumente de harta creierului, ce se întâmplă de fapt în creier. Sunt instrumente foarte puternice, care ne arată nouă unde este important să lucrăm, să recompensăm, să ghidăm. Metaforic vorbind, noi ce facem la Veruvis este să ajutăm clienții noștri să treacă mai ușor prin labirintul subconștientului întunecat. Și noi punem ca niște balize de lumină. Astfel încât clientul să fie ghidat, dar el sau ea face toată treaba. Noi suntem niște ghizi și spunem, e bine, nu e bine, e bine, nu e bine. Cum? Cu o recompensă. Asta ne povestești când trecem la antrenamente. Mergem la creierul meu acum. La creierul tău. Hai să-i dăm rec aici. Ok, reamintim că roșu înseamnă hiperactivat, adică prea mult. Da, și albastru înseamnă prea puțin. Ce înseamnă asta? V-am spus, noi suntem suma interacțiunilor neuronale, 86 de miliarde de neuroni care fac peste 60 de trilioane de conexiuni. Și în momentul ăsta, creierul, în 2019, la începutul 2019, creierul se prezenta așa. Ce înseamnă asta? Eu nu aveam reprezentarea contextului, adică eu nu știam într-un context cum anume să mă comport. Asta sunt niște reziduri. În 2014 era mult mai nasol decât acum. Și îți dau un exemplu. În 2014, în octombrie, când a început toată nebunia asta, eu m-am trezit dimineața cu tinnitus. Încă ceva. Vreau să te întreb ceva, că sunt totuși curios. Deci la tine în 2014 a apărut simptomul ăsta foarte chinuitor. Da. Dar crescendo până acolo, cum arăta viața ta? Tu ce făceai înainte de 2014? Cum a arătat crescendo către ziua în care a apărut tinnitusul și... Toată viața mea eu n-am avut prieteni. Nu înțelegeam conceptul ăsta. Nu înțelegeam. De ce? Din cauza unor evenimente traumatice, whatever, creierul meu se blocase foarte puternic. Nu aveam reprezentare, nu înțelegeam de fapt ce înseamnă interacțiuni sociale. Nu înțelegeam. Ca o mică paranteză, pe mine când mă văd copiii, chiar și acum copiii cu autism sau ADHD, zâmbesc instinctiv și eu zâmbesc la fel. De ce? Și e ceva instinctiv. Imediat ne uităm aici și imediat zâmbim. De ce? Pentru că recunosc, de fapt. Mă recunosc și eu îi recunosc pe ei. E ceva metafor. De ce? Foarte mulți ani, din cauza unor evenimente whatever, eu nu am înțeles de fapt ce înseamnă normalitatea. Normalitatea înseamnă, citez,
adaptarea la șabloane socioculturale general acceptate. Eu nu spun despre mine că sunt normal, celălalt trebuie să spun. Dacă spune celălalt că sunt normal, eu trebuie să mă afiliez, să mă validez. Îți dau un exemplu din liceu. Eu mă întâlneam cu tine, Paul, colegul meu de liceu. Ne întâlneam, salut, ce faci? Paul, bine, Costin, tu ce faci? Bine, mă plimb. Pleca. 3 zile, și nu exagerez, eu îmi făceam procese de conștiință asupra acea întâlnire de 2 minute în care am vorbit ceva, salut, la revedere, în care spuneam că nu eram îmbrăcat ok, că ți-am făcut o impresie proastă, că am spus numai prostii, că adică o rușine din asta absolut patologică, care nu-mi permitea mie să pot să discut cum trebuie cu oamenii. Aveam și momente în care eram ok, câteva zile, dar în rest, eu nu înțelegeam de fapt ce înseamnă să ai o relație socială, de prietenie sănătoasă. Okay. Nu înțelegeam de fapt ce înseamnă prietenia și în liceu a fost o perioadă foarte interesantă pentru mine, foarte, foarte interesantă, când m-am trezit într-un mediu total ostil, în care ei aveau o părere despre mine, că eram un tip înalt, colegii, ok? Și, din păcate, pentru mine, starea mea interioară nu avea nicio legătură cu ceea ce se așteptau ei de la mine. Mai pe românește, m-au luat de prost, rău de tot. Și mai mult decât atât. Și-au dat seama că dacă mă înțeapă un pic, eu izbucnesc, că nu aveam ce fel de control asupra emoțiilor mele. Mai mult decât atât, dacă cineva își bătea joc de mine sau ceva, mă enervam foarte repede, urlam, mă roșeam, după aia îmi părea rău, dar pe moment nu aveam niciun fel de control asupra emoțiilor mele. Noaptea la fel, vise foarte, foarte ciudate și intense, stimă de sine, nu pot să mă chiar nu exista deloc. Adică eu mă raportam la oamenii din jurul meu, la oricine, chiar dacă îl întâlneam un minut, mă raportam ca la cineva care îmi poate spune cine sunt eu. Pentru că neavând o relație, dacă cineva spune ești prost, asta era. Și am avut norocul cu ghilimele de rigoare să am în jurul meu numai oameni care mi-au spus că ești prost. Și alte chestii. Și plus, venind într-o comunitate în care validarea este exclusiv, sau era cel puțin exclusiv financiară și exclusiv financiară, pecuniară, comunitatea de români, o comunitate foarte puternică și frumoasă, însă eu nu aveam ce îmi trebuia ca să pot să fiu respectat. Îți dau un exemplu, fii atent. Și nu acuz pe doamnă Sfânt, dar e important să știm cum să ajungi. Contextul, a fost nebun. Multă lume întreabă, e numai de marketing. Frate, nu e de marketing. Dacă îi întreb pe aia din liceu, spun, ăla era un ciudat. N-avea prieteni, era vai de capul lui. Nu arătam așa, dar așa era. Și, de exemplu, mă întâlneam cu cineva în oraș, în Constanța. Și cunoscut, în Machedon. Și îmi spunea, băi, de acurhi, nu știu ce, whatever, cum ești, machedonești. Și eu spuneam, bă, Dămășaru. Erau de-al Dămășaru care aveau bani. Numai că nu eram în partea aia familiei. Și Dămășaru, ce tare, cine-i taică tu? Și spuneam din ce parte a familiei sunt. Și în momentul respectiv, literantele se schimba fața, mimica. Și îmi dădeam seama că nu eram atât de departe. Și îmi dădeam să recunoșteam schimbarea asta de atitudine. Asta a fost o cruce pe care am purtat-o foarte mulți ani. Și în general a fost ok, copii răutăcioși și alte chestii, am trecut, să spunem așa, under the radar. Cu toate că au fost și acolo probleme. Dar în liceu a fost o perioadă care pe mine m-a marcat foarte, foarte puternic. De ce? Pentru că literalmente nu aveam nici un fel de ancorare în comunitatea respectivă de liceeni, nu aveam niciun fel de prieteni și țin minte la un moment dat o profesoară de română, foarte, foarte ok, by the way, a spus, bă, lăsați-l pe ăsta în pace, că-l omorâți. Adică oamenii veneau, adolescenți, nu pot să pun. M-am și împăcat cu oamenii respectiv, în procesul meu de vindecare, m-am întâlnit cu ei, am dat noroc cu ei, mi-am cerut scuze pentru ce am făcut, adică ăsta e procesul meu de vindecare. Că eu le ofeream lor, de fapt, acum dacă stau să mă gândesc, eu le oferam o oportunitate, că eram înalt, eram așa, hai mă să-l lovim pe ăsta. E o competiție, de fapt. Și în liceu, spre exemplu, a fost o rupere foarte puternică pentru mine. Foarte, foarte puternică, în sensul în care în liceu adolescent încep să interacționeze altfel cu oamenii, încep să apară primele îndrăgosteli, care pentru mine au fost foarte interesant. Au fost niște lecții. Nu înțelegeam, literalmente nu înțelegeam. Adică erau zile în care eram super mega încrezător în mine și erau zile în care literalmente nu puteam să ies din casă. Și alternarea asta
distruge orice fel de fărâmă, de echilibru. După aia a venit facultatea, unde a fost mai ok, dar acolo a fost o altă situație. În Constanța? Nu, tot în Constanța, pentru că părinții mei, tatăl meu a plecat când aveam 17 ani, a plecat din țară și mama mea a plecat când aveam eu 18, 19 și am rămas singur și am rămas eu cu fratele meu. Și am o relație foarte, foarte bună, am avut grijă unul de alt, fratele meu are cu un an și jumătate mai mic decât mine și am rămas singuri în Constanța. Și atunci m-am angajat într-o corporație, într-o companie multinațională de vânzări și am fost unul dintre cei mai buni vânzători foarte mulți ani. De ce? Pentru că am venit cu o nevoie teribilă de a dovedi. Imaginez. Și eu, de fapt, nu vindeam. Lucram pentru o companie de telecomunicații mobile și eram cam trimiteau, țin minte că la un moment dat trimiteau tot felul de oameni să vadă cum vinde ăsta. Dar eu nu vindeam, de fapt, eu chiar credeam în produsul respectiv. Mie chiar îmi plăcea să vorbesc cu oamenii, să-i ajut. La fel cum fac și acum. Chiar pentru noi era un proces de vânzare, eu niciodată n-am vândut. Și chiar, la un moment dat, chiar mă întrebam, bă, da, o să mă găsească ăștia, că sunt impostori, că sunt vai de cap meu, că eu sunt... Nu se poate. Pentru că eu nu vindeam. Mergeam la traininguri de vânzări și spuneau etapele vânzări, n-aveam nicio treabă, pentru că eu nu vindeam. Eu mă duceam la clientul respectiv, la potențialul client și spuneam, bă, am o soluție pentru tine. Și vânzarea, de fapt, e un proces de transfer de energie. Și eu transmiteam energia asta, chiar credeam în produsul ăla, chiar îi ajutam, mă sunau la 12 noaptea, le răspundeam, făceam tot ce se poate ca să-i ajut. Cei mai buni vânzători, că am întâlnit acum echipă de vânzări și am o poveste foarte interesantă dintr-o corporație, cei mai buni vânzători sunt cei care trebuie să dovedească. Și printre primele mele contracte pe zona de business, că avem foarte multe contracte acum în business, B2B, a trebuit să antrenez 6 vânzători. A fost foarte tare, i-am clasificat, a fost foarte, foarte mișto, dar a apărut o problemă. Aveam 3 categorii, era sensul așa, cei mai buni erau Top Gun, așa. Cei care rupeau, cei de mijloc i-am denumit Great Expectations, cei care nu vindeau, dar puteau să-i facem să fie super Top Gun, și cei de jos, care nici nu vindeau, nici nu voiau să vândă, i-am denumit The Age of Innocence, inocenți. Okay. Și pentru fiecare am construit câte un pachet special, pe care l-avem acum, dar l-am definit mult mai bine. L-am rafinat. A evoluat foarte la rafinat și nea din Top Gun erau, să spunem, vreo 6, cam așa erau. 3 au plecat din companie și m-au chemat, bine, înțeles, au fost super, că m-au plătit la un moment dat firma respectivă și mi-au zis, bă, Costine, avem o problemă. Care? Păi au plecat 3. Ion, George și Maria. Și ce vina mea? Păi tu i-ai antrenat, de ce au plecat? Și pe aia m-am spus, mă, că e o chestie la care nu m-am gândit. În momentul în care eu antrenez de forța de vânzări, da? Ei au o nevoie specifică de a se valida. În momentul în care eu îi antrenez și ei încep să devină mult mai ok, mult mai echilibrați cu ei nu mai au nevoie stringentă de a dovedi. Și încep să găsească și obiectivele corecte. Eu spun, vă mulțumesc, dar numai pentru mine. Și au plecat. Și atunci mi-am dat seama pentru cine lucrez eu, de fapt. Că eu am fost angajat de către companie, nu de către individ. Și acum când semnăm contractele și discutam cu echipele de vânzări, eu, la mine în companie, și când mergem și discutăm cu companiile, spunem, ăștia sunt oamenii. Aveți grijă ce vă doriți. Exact, dacă oamenii devin mai buni, dar în momentul în care omul își schimbă, este important să-i oferi o altă poziție în companie, de management sau ce, care să fie compatibile cu noile lui așteptări sau ale ei. De asta acum când mergem spunem, ok, ce vreți voi? Vreți să fie cei mai buni vânzători? Ok, ca să fie cei mai buni vânzători este important, în momentul în care evoluează, că noi asta facem, așteptăm să evolueze, să neuroevolueze, să primească altceva locul în plus, să nu mai fie doar motivația aia intrinsecă. Uite, pe asta mi-am făcut eu prima teză de doctorat, pe motivarea angajaților în companiile multinaționale. Și am făcut un studiu de caz pe companiile de telecom. Și guess what? Ce ai ieșit acolo? Surprise! Oamenii încep să fie motivați extrinsec, adică să se valideze recompense, până la un anumit punct. Până își satisfac o anumită sumă. Da. După aia nu mai intrinsec, să le placă. Da. Asta am spus și în corporație acum, când mergi și faci în training cu tot. Eu ți antrenez oamenii, îi facem semizei cu ghilimele de rigoare. Numai că, ulterior, este important să-ți dai seama că, apropo de gândire sistemică, în sistemul companiei respective, în dinamica companiei respectivă, se schimbă. E un shift. Și atunci, elementul respectiv este important să poți să îi asiguri o existență cu ghilimele de rigoare în cadrul companiei, dar pe o poziție compatibilă cu noile sale năzuințe și obiective corecte. E foarte important aici, dacă îmi permit să spun, ce înseamnă de fapt o companie,
ce înseamnă de fapt oamenii, ce înseamnă de fapt creierele din compania respectivă. Foarte pe scurt, Yuval Noah Harari, în cartea lui Homo Deus, spune, de ce oamenii conduc planeta Pământ? Și tot felul de răspunsuri și spune el, oamenii conduc planeta Pământ pentru că avem cortexul prefrontal, nu avem imaginația și funcțiile executive. This is why we can't believe in imaginary friends. Crede un prieten imaginar, Dumnezeu, Buddha, whatever. Exact. Și mergem un pic mai încolo. Spre exemplu, Paul a avut ideea asta cu Mind Architect, ok? El este fondatorul, Mind Architect. Și el tot gândea, Mind Architect, ce idee, povesteai prietenii tale, le povesteai prietenii tale, la un dat spunea, ne-ai obosit, du-te, frate, și fă-ți o dată ideea asta. Și într-o seară spune, uite, vreau să aduc acest prieten imaginar Mind Architect, vreau să aduc la viață. Cum fac? Și te interesezi, scrii pe Google. Cum să-mi aduc prietenul imaginar la viață? Și ce-ți spune Google? Să spune? Îți dai seama, o glumă asta, dar prietenul imaginar l-a dus la viață folosind vrăjitorii și vrăjitoarele legali. Care sunt ăia? Cei de la Registrul Comerțului, care sunt niște vrăjitori absolut uluitori, în sensul bun al cuvântului, care au ca puterea și capacitatea dată de statul român să îți aducă prietenul imaginar din subconștientul tău să-l descarce fizic. Cum? Cu o firmă. Și spune, bună ziua, mă numesc Paul, am și eu un prieten imaginar și vreau să aduc la viață. Sigur, dați-și 3 nume, trebuie să-l botezăm într-un fel. Pe cum? Mind Architect, ai 3 nume când te duci la riscul. Ok. Ăsta merge, ok. Dar, Paul, îi dai și niște bani, că nu o să vină ăsta așa, moare de foame săracul. Minim 200 de lei sau 250 cât e capitalul social. Sigur. Paul, tată, unde stă ăsta? Păi ce faci? Îl lași în ploaie, în frig, sărăcește, moare. Dă-i și un sediu social. Deci, când vine ANAF în control sau alte instituții ale statului, nu vin în control la Paul Olteanu, vin în control la Mind Architect, care este o emanație a subconștientului lui Paul Olteanu. Și, foarte interesant, Mind Architect, la fel ca și Veruvis, nu există fizic. Există logo. Există angajați. Există sedii. Există site. Există brand, whatever. Dar nu există, nu merge Mind Architect de mână cu Veruvis pe stradă. Uite, nu. Reprezentanții, Paul cu Costin. Da, sunt. Ei sunt fondatorii, dar nu sunt, de fapt, compania. Compania e totul altceva. Ce este compania? Este, de fapt, și aici vreau să ajung, compania este, de fapt, prietenul imaginar care a locuit, s-a lăsluit foarte mult timp în subconștientul nostru, care a fost adus la viață și, foarte important, acea entitate adusă la viață a tras după sine și șabloanele, tiparele comportamentale subconștiente. Ale omului care a făcut are fondatorul. Ale echipei. Asta e din gândirea sistemică. Cum mă ajută pe mine chestia asta? Păi m-a ajutat pe mine, în compania mea Veruvis, să-mi dau seama de ce în decembrie 2024 eu nu mai aveam nici clienți, nici angajați. Asta nu știe nimeni. Decembrie 2024? 2023, pardon. Decembrie 2023. În decembrie 2023. Și asta n-am spus-o nicăieri și am zis că la tine o să spun mai chestii noi. În decembrie 2023, și asta nu știe absolut nimeni, super rezultate, eu m-am trezit că nu mai am angajați, că a trebuit să fac o curățenie generală, pentru că am fost prost, nu aveam rezultarea contextului, și nu mai aveam nici clienți. De ce? Că la fel am fost prost. Și pot să spun acum că unul la mână, cu angajații, am avut niște erori foarte, foarte mari, în sensul în care eu chiar am crezut o bună parte din teoria pe care și-am trecut-o în teza mea de doctorat, iar acum la teza mea de doctorat o să scriu acolo la post-față. La post-față mare. Aceste teorii se aplică numai în cazul oamenilor maturi. Punct. Așa e, nu poate să super mai să mă înjure, frate, că asta e, mi-am câștigat dreptul să spun chestiile astea. Și eu am făcut greșeli. Oameni foarte ok de altfel. Da. Numai că am făcut greșeli. Scuză-mă când vreau să-mi faci legătura între ce anume din tine s-a manifestat în situația asta. Eu nu mi-am asumat rolul de fondator. Okay. E pentru că eu eram un om care s-a vindecat singur și a început să ajute. Crescând gradual, oamenii au început să ne recomande, n-am făcut reclamă, nu nimic, au început să vină. Dar eu niciodată nu mi-am asumat până în acel punct faptul că eu sunt fondator. Okay. Iar cei din jurul meu, echipa mea, bun răi, nu contează, au captat la nivel subconștient, că ne legam creierele poziția asta de om care ajută, nu de om care conduce. Exact, și ei n-au văzut în mine un manager, n-au văzut în mine un lider, au văzut în mine un papagal. Un om care ajută. O pradă,
că dacă nu ești resursă, ești pradă, ok? Un papagal care vine, vorbește, omul e super, ok, ajută, face și aia, dacă îi spui, bă, nu poți să faci ce el și face, și dacă tu îi spune, bă, eu nu vreau să fac asta, nu e nici fel de problemă, e ok, te ajut, mergem cu toții la Summerwell, vă plătesc tot, e minunat, și la sfârșit mi se spune, când s-a rupt șandrămasul, bă, da, spuneți-mi și mie, vă rog eu frumos, de ce ați făcut așa? Am făcut atâtea pentru voi, la care un membru al meu mi-a spus că a fost prost ce te-am pus noi. Și atunci am stat, am fost doar foarte... Aici vreau să te întreb ceva, că eu povestesc și mulțumesc că îi împărtășești și asta și experiența ta din Constanța, nu le-am mai auzit nicăieri, nici pe una, nici pe alta, și îți mulțumesc că ne zici asta. Vreau să te întreb, asta a fost situația cu toți angajații? Toți au luat atitudinea asta? Am avut un factor declanșator, un catalizator, o tânără, care i-a convins pe toți că poate să negocieze cu mine. Și toți au spus, ne dăm demisia toți. Foarte interesant. Și atunci mi-am dat seama că, la nivel sistemic se întâmplă ceva. Bine, am plâns 3 luni, eu și cu soția mea am plâns în pumn de nervi și agitație. Și asta cu angajații și cu clienții, cum a fost? Că înțeleg că nu mai erau nici clienți. Pentru că la fel am pus botul și scuză-mi expresia, am fost prost cu niște companii de marketing care venim, mi-au luat bugetele de marketing și n-au făcut reclamă. Și eu la un moment dat, am început să vorbesc despre brand, mă duceam la televiziune, făceam și la un moment dat mă simțeam că am deschis porțile cetății și ăsta e jefuită. Pentru că alte companii, beneficiau de ceea ce făceam eu. Eu spuneam de brand, de alte chestii, dar nu m-a învățat. Că nu mi-avea interes să-mi spună, că eu nu eram om de afaceri, nu eram ca antreprenor. Eram unul care făcea. Și eu lucram de dimineață până seara. Până seara. De-aia veneau clienți. Că eram acolo, trăgeam, făceam, dar niciodată nu mi-am pus problema că eu sunt antreprenor, că sunt manager, că trebuie să... Ce s-a schimbat? Sau te-a ajutat tehnologia în vreun fel? La un moment dat, o chestie foarte tare, la fel n-am spus-o nicăieri asta, în septembrie, înainte să se spargă buboiul, în septembrie 2023, meditam și am zis, a venit un gând foarte, foarte, foarte puternic, e ca și cum a tras cineva o rădăcină din mine și o rană foarte puternică era acolo și mi-a venit în cap fix gândul ăsta, care m-a ținut vreo 3 zile, obsesiv, vreau să văd ce nu se vede. Și sistemul a început să meargă ce nu se vede. Și a început să spargă butaforia asta și oamenii care au venit, ce s-au întâmplat, felul în care s-au întâmplat evenimentele, au dus în punctul în care un membru al echipei a reușit să-i coaguleze pe toți, pentru că s-a transformat în lider, de fapt, și le-a spus, uite care e faza, hai să lucrăm cu ăsta. Îi spunem că ne dăm toți demisia, ce o să fac, o să ne dea afară pe toți? Aveau leverage ascendent în putere în organizația mea. Și eu atunci am spus, ok, bine, asta a fost. Când auzeau ceilalți partenează că toată echipa a plecat, ăsta e nebun. Dar asta era singura soluție pentru ca eu să pot, la nivel de subconștient, la nivel, să văd și să eliminăm. Și am spus așa. Și în septembrie, după ce mi-a venit chestia asta cu vreau să văd ce nu s-a văzut, într-o seară, la fel mi-a venit asta. Either I make it or I break it. Ori reconstruiesc totul, ori distrug și mă apuc de altceva. Am mers așa. Și ăsta a fost stilul meu în care am zis, ceva nu merge, ok. Dar nu știam ce. Pentru că nu aveam reprezentarea contextului. A venit contextul, oameni ok acum în organizațiile unde sunt, le mulțumesc frumos pentru ce au făcut, pentru ce m-au învățat, n-am niciun fel de resentiment, totul este super ok, pentru că vina a fost la mine. Pentru că eu nu mi-am asumat rolul de manager, eu nu mi-am asumat rolul de lider, eu nu mi-am asumat rolul de antreprenor. Eu am făcut greșeli pentru că nu mi-am oferit mie, de fapt, responsabilitatea organizației mele. Și, spunea ce are legătură și cu neuro, dacă eu nu am preluat responsabilitatea, a preluat-o altcineva. Iar acea altcineva mi-a arătat mie, mi-a curățat organizația, ceea ce a fost minunat. Da. A fost dureros, a fost foarte puternic, dar după aia m-am antrenat și mi-am dat seama, raportat la prietenul imaginar. Prietenul meu imaginar pe care l-am adus la viață, Neuroperformance Enhancement Center, și acum și pe aia s-a transformat în Veruvis nu putea să existe dacă nu făceam această transcendere brutală de la vreau să ajut pe toată lumea, over empathy. Eu nu mă interesează, eu vindec, dau tot ce am. Care se vedea, over empathy-ul se vedea la tine? Da, te explic și over empathy, supraempatia, ce înseamnă chestia asta. Da. Eu nu am avut cum să nasc, cu ghilimele de rigoare, Veruvis, dacă nu venea acest șoc foarte puternic, brutal, care îmi spunea, băiatule, ești prost.
Bă, băiatule, tu nu înțelegi. Și atunci am făcut legătura cu Costin din liceu, din generală, care nu avea pic de înțelegerea contextului în care se afla. Era un singuratic, mergea singur pe străzi și whatever, nu aveam niciun prieten, nu aveam nimic. Nu înțelegeam pe nimeni și doar citeam. Bine, așa s-a mai prins bine. Și am făcut legătura cu Costin, care avea o echipă, dar nu era a lui. Era a nimănui. Până când a venit cineva care i-a luat. Înțeleg. Și atunci a spus, hai mă să-l facem pe ăsta. Sigur. Și este absolut normal, pentru că astea au fost energiile. Și atunci am spus, rupem tot. Ori refactor intemele și am făcut o refăcut o echipă super, super ok, pentru că sunt foarte recunoscător, dar a fost foarte mult efort acolo, ori șterg tot, nu a fost să fie. Asta a fost o lecție. La nivel neuronal, ce s-a întâmplat? Și o să vorbim despre egregora, invenția mea. Creierul meu era conectat cu toți, cum este și acum, cu toți membrii echipei mele. Se creează un egregor, de fapt, pe care îl studiez. Ce e un egregor? Ăsta e... Am scris și o carte, o să public în curând pe tema asta. Egregor este a suprabrain structure. Pe asta fac cercetare acum și este ultima mea invenție când am legat 21 de creiere în rețea. Noi doi, de exemplu, acum și cu Vlad, că suntem 3 aici, ne legăm creierele în rețea. Este o entitate. Caritatea respectivă se leagă cu alți egregori și tu zice, și eu studiez acum, e ultima pasiune acum și ultima invenție cu suprabrain structure, o nouă formă de antrenament neuronal care nu există nicăieri în lume, o să vă povestesc un pic mai încolo. În compania mea, noi aveam un egregor. Însă egregorul respectiv, suprabrain structure, egregor vine din greacă, veche? Și este energia acumulată a creierilor. Mințile la un loc, energia, dar și aici vorbim de ceva ce se întâmplă nu fizică leși creierele în rețea, ci era ceva, era ca o constelație care se producea între membrii. Acum le leg fizic. Și o să ne și arăți, o să avem și imagini exact. cu asta. Numai că acolo, ca să vezi că sunt și foarte mulți antreprenori care, și asta vreau să-i ajut să înțeleagă de fapt ce se întâmplă în companiilor, de unde vine chestia asta. Îți legi creierul în rețea. Tu ca și fondator sau fondatoare ai o responsabilitate asupra entității pe care tu o aduci la viață. Firma ta, compania ta. Ce se întâmplă cu compania ta, bine sau rău, nu este din cauza contextului, mai puțin din cauza contextului, ci este mai mult din șabloanele subconștiente pe care tu le ai. Și le materializezi în echipa aia, în contextul. Exact. Angajații îți vin și pleacă dacă tu nu ești foarte in touch cu rolul tău. Cum am fost la mine, eu nu știam cine sunt și veneau angajați și plecau. De ce? Pentru că eu nu înțelegeam de fapt ce este compania mea, care este rolul meu în compania mea. Și oamenii respectiv veneau și mă învățau. Și apoi am început să mă antrenez și să antrenez structuri foarte, foarte profunde din subconștientul meu ca să scot fără rușine, fără frică, all the way, scoatem informații traumatice, le asimilăm și evoluăm. Și am făcut asta și s-a reflectat în câmp real. Adică este o legătură palpabilă, este o legătură reală, fizică, autentică între ceea ce se întâmplă în interiorul tău și ce? Ca toată structura, doar arăți pe cap, că de aici vine, ok? Între tine, ca și entitate de energie, că energia e informație și nu mergem aici către chakra sau alte chestii, nu către fenomenologie. Știință, că de ce ești tu de fapt și ceea ce se întâmplă la tine în companie sau la tine în familie sau ceva ce ai creat tu. Tu ne-ai povestit de evoluția așa cum ai trăit-o tu 2019, momentul dificil 2023. Acum ne uităm la tine să vedem un before and after. Uite, în 2019, ăsta era creierul meu. Și albastru ăsta aici, în delta, de fapt, o capacitate suboptimală, foarte, foarte, foarte puternică de reprezentarea contextului. Adică nu înțelegeam de fapt contextul în care eram. Ce înseamnă asta? Adică când mă întâlneam cu tine și aveam o discuție, dădeam noroc și transpiram tot, nu știu, chiar dacă era o friendly meeting. Rușine și alte cele. Aici, interparitalul, limbaj interior foarte agresiv. Tot ce se întâmplă era din vina mea. Absolut tot. Faptul că nu aveam mai era vina mea. Faptul că așa e vina mea. Eram ca un lut în mâinile celorlalți. Lipsa de reprezentare a contextului înseamnă de fapt că tu nu poți să-ți aloci roluri, că nu știi în ce loc ești, nu știi ce se întâmplă acolo și nu știi rolul pe care îl ai tu în acel context. Și atunci îți spun alții, fără nici fel de problemă. După aia, pe teta, zona de relaxare pasivă, aici, hipoactivare at its finest, hypoactivity at its finest. Ce înseamnă asta? Stare de tensiune și încordare permanentă. Tot timpul. Văd că era și hiper în niște hiperactivat regiuni. interparietal aici, în faza de
nu am prezență, că nu eram prezent. Adică creierul încerca să mă protejeze foarte, foarte, foarte brutal. Și îți dau un exemplu. Mergeam la nivelul ăla eram în care mergeam pe stradă și risca să mă calce mașina, pentru că nu eram acolo. Eram deconectat. Și mult mai multe. După aia, și pe Delta erau și visele foarte, foarte coșmarurile lucide care, cum am spus în episodul trecut, încercau să-mi transmită niște informații, că ceva trebuie să rezolvăm. După aia avem pe Alfa, colectare, procesare și utilizare informației în context. Tampon între conștient și inconștient. Între ce e în interior și ce e în exterior. Și aici avem la fel, am văzut și la tine, dar mai puțin parietal stânga, zona de traumă foarte, foarte puternică. Și un mix între hipoactivitate la nivel, uite, temporal dreapta, cerebellum. Aici era o dezordine, un haos generalizat, astfel încât informația care venea din exterior intra pe ureche, ieșea pe alta și foarte multă agitație, ca un fel de, cum le spune clienții mei, ca un fel de petrecere. Adică, ce înseamnă asta? Foarte multe gânduri, rumination, stăteam pe o singură idee 6 ore. E ca și cum la o petrecere lumea dă dedicații, urlă, zbeară și vine cineva să spună ceva important, nu l-aude nimeni. Adică incapacitatea de a putea schimba mindset-ul, de a putea schimba modul în care, viziunea pe care tu ai asupra unor contexte, pentru că creierul este atât de speriat, atât de panicat, încât orice modificare, chiar și minoră, îl face să tresare imediat. Și atunci preferă să mențină această stare. Creierul este frică să nu mai fie frică. Creierul rău cu rău, dar mai rău fără rău. Orice fel de modificare, oricât de mică, este un dezastru. Și beta, la fel, ce vine din exterior blocat și la fel hiperactivare, ce vine din exterior mă dă peste cap. Emoțional. Mă dădea. Ce înseamnă asta? Am învățat, de fapt, că minunea asta pe care o avem fiecare între urechi, creierul, nu funcționează cum credem noi că funcționează. Nu funcționează după regulile pe care noi credeam cel puțin că funcționează. Și de asta sunt atât de recunoscător. Eu sunt acum un om, un cercetător care studiază. Lucrez foarte mult cu clienți, pentru că vreau să învăț. Niciodată, dar absolut niciodată, nu voi considera că am învățat destul. Unele lucruri pe care acum le spun, poate peste un an de zile o să mi se pară super idiote. Și cu cărțile, că nu mai te poți baza nici pe cărți și idiote. Dar deci, tocmai asta este rolul științei. Actualizarea asta schimbe constant. Ce credeai. Dar încă ceva e foarte important de menționat. Eu vreau să greșesc acum, dar să ajut oameni, corect, decât să spun, nu mă bag, nu e treaba mea, stau la cutie, pentru că ăsta nu este progres. Și dacă greșesc acum sau nu, o să dovedească cercetările ulterioare, dar lucrez la asta, fac cercetare, mă implic, pentru că de aici vine progresul, de fapt. Și ăsta este principalul beneficiu al antrenamentului neuronal, faptul că nu mai este frică. Frica era cea care mă guverna, frica de eșec, frica de impostură, frica de ce se va întâmpla. Cea mare frica mea era să nu mai am clienți, Uite, s-a întâmplat asta. Și am reconstruit. Cum arată acum hai să ți-l arăt imediat. Și vreau să ne povestești și ce ai făcut concret. Cum proiectezi un antrenament, că ne-ai vorbit de etape în ultimul episod, de cele 5. Pe Delta, asta este... Deci stânga e 2019, dreapta 2024. Decembrie, după 5 ani. Aici toate zonele hipoactive s-au diminuat complet. Zone, vezi, aici a mai rămas pe interparetal, a mai rămas foarte puțin. Dar nu este transparent. Unde mai am de lucru... Transparența era idealul, era apropierea de modelul matematic. Exact, idealul matematic perfect. Și unde mai ai de lucru mai am de lucru la corpus callosum, zona de intuiție și mai am mai mult de scos din profunzime informații traumatice. Foarte, foarte puternice, pe care o să le scot la suprafață, că și ce a mers deja? Deci, povestește-ne un pic și despre ce e diferit în bine față de ăsta din stânga. Păi, unul la mână, mă cunosc mult mai bine acum, mult mai bine. Am reușit să creez canalele de comunicare eficiente cu subconștientul pentru a extrage informația traumatică. Mai mult decât atât, la zona de creativitate, unde n-aș fi reușit să să descarc în plan real, concret, invențiile la care am lucrat acum. Și știi că am pus în primul episod, eu nu consider că sunt ale mele, bine, din punct de vedere legal sunt ale mele, că le patentez, dar
metaforic vorbind, încă nu pot să dovedesc chestia asta, sper într-o zi să pot dovedi, te legi la subconștientul colectiv și extragi informația. De acolo, am discutat când ai venit la mine și aș vrea să punctez aici despre creativitate, procesul creativ. Antrenăm foarte multe persoane creative din diverse domenii creative. Deci cum funcționează procesul creativ? Avem așa, delta, teta, alfa, beta, ok? Cele 4 viteze. Și am explicat în primul episod ce face fiecare. Imaginează-ți că vine la tine o companie și spune, Paul, super tare, fă-ne un curs, să fie super inovativ, super ok, avem următoarele obiective. Aia e beta. Tu bagi la cap ce vine din exterior. Ce vine din exterior și pricep cât poți tu de mult, brieful, pricep cât poți tu de mult din ce vrea autor. Bă, ce vor ăștia că trebuie să fie pe placul lor. Corect? Bine, să le aduc un plus de valoare, să fiu altfel decât sunt alții inovați, chestii de genul ăsta. Să strălucesc. Beta. Asta informație se duce în alfa. Alfa, care prepară această informație, e o minimă preparare, astfel încât să, cum am spus, buffer zone, ca să treacă prin acest țesut permeabil informația, să se ducă în teta și delta. Bun. În teta se duce și acolo, imaginează că, metaforic bineînțeles, Paul se duce cu hârtia în mână, bună ziua, la partea fabricii de creativitate. Paul Olteanu Incorporated. Se duce acolo, bună ziua, am și eu, vă rog frumos, brieful ăsta, cam asta am înțeles, asta a venit de la viitorii noștri clienți, vă rog frumos să dați. Teta, alfa îți preia, e mesagerul. Îi dai mesagerului. Da, care a ajuns la porțile fabricii. Bate la ușă, bună ziua, alfa, sunt de la Paul, vă rog frumos, asta e. Bine, perfect, mulțumim frumos. Am intrat în fabrică. A intrat în fabrică, începe procesul de citire a briefului, deconstrucția informației, iar ăștia spun, bă, ce a vrut să spună ăsta, mă? Hai să deconstruim informația rapid și se duc în zona de creativ unde sunt ăia. De vezi tu că în filme, știi, că joacă basket, super mega ciudați, super cool, super mega, exact, foarte excentrici, foarte, foarte tari și foarte puternici. Unii merg pe acolo în haine super mega extravagante, dar toată lumea știe de are the shit, ăia sunt. Și tu le-ai bună ziua, întunecat așa, aici tot misterios. Aici e delta. Bună ziua, da, vă rog eu frumos, avem asta, am procesat noi, cam asta se întâmplă, rugămintea noastră, vă rugăm frumos să ne dați cea mai tare chestie ca să-l facem pe șeful de sus mândru de noi. Da, hai mă, pleacă, lasă aici și pleacă. Poți să mă uiți și eu? Nu se poate. Te rog frumos. Închid ușa și a plecat. O să-ți trimitem noi, o să avem niște mesageri și îți trimitem tot. Ok. Începe acolo, informația aia este restructurată și mai mult, scoasă în componente foarte, foarte mici, în cuante, dacă vrei, și după aia reconstruită. Cum? Gândește delta, vrăjitorii de acolo, excentrici, creative, foarte, foarte șmecheri, au canale de comunicare cu un bazin imens în care se strânge foarte, foarte multe informație. Și se strâng ei, se conectează, așa îmi imaginez eu, metaforă, se conectează și pătrund în bazinul ăla de informații absolut uluitor. Și începe un proces de descărcare și de contopire a informației în alt fel și cu alte informații. E o carte foarte interesantă pe care vă recomand, toată lumea trebuie să o citească din zona asta de creativ, de unde vin ideile bune, al lui Steven Johnson. Vă recomand, este genială cartea. Și ăștia la un moment dat, frumos, creativii, vrăjitorii, da, e gata, vino să iei. Și încep să transmită informația. Cum? În teta. Cum se descarcă asta în plan fizic? Paul Olteanu stă frumos, meditează sau se roagă, ce face el? Sau se plimbă prin parc? Sau el la o discuție cu cineva și pleacă cu mintea. Pac, vine ideea. E în teta acolo, că pleacă cu mintea așa. E și bine. Asta că faptul că you wander off e și bine. Are și valențe pozitive. Exact. Și pac, și în teta, când pleci tu în teta, când stai așa, vine delta. Ia-mă de aici. E gata. Și vine ideea. Și tu atunci stai, mamă, ce tare asta, deci dați vine deodată. Da, ca și cum vine de teta, exact, sau poate să fie în vis când te trezești, că sunt foarte multe inovații care au venit în vis. În teta, REM. Și după aia ai ținut minte că ai ajuns în alfa. Teta se duce la alfa, ideea este procesată și aici este interesant, de fapt, cum anume verbalizezi întâi către tine ideea, cum o pui, poți să o scrii, imaginație simbolistică și vis, ok? Poți să-ți imaginezi și asta faci. Și aici este, de fapt,
reverse, știi ce am spus eu în primul episod cu terapeuții, cum iei cunoașterea implicită și o transformi în cunoaștere explicită ca să înțeleagă clientul, dar pe înțelesul lui. Și aici este de fapt secretul. Tu scoți inovația respectivă care vine într-un anume format pentru tine să înțelegi și în alfa ce se întâmplă, pui în cuvintele clientului. Și în beta înveți cum anume să transmiți, să verbalizezi, să comunici ideea respectivă. Este un întreg proces care se derulează foarte, foarte rapid și ne întâlnim foarte mulți clienți să poată facă asta fără să fie nevoie de, stai cum să le spun să nu, substanțe chimice extrinseci. Adică să nu fie vorba de ajutoare care cel mai sunt ilegale. Exact. Ce face acidul lisergic sau marihuana sau alte chestii genul ăsta? Am făcut mult, am plecat în Amsterdam și am făcut experimente pe oameni care au fumat, care au luat, că e legal, niciodată n-am făcut în România și nu fac niciodată chestia asta. Dar am făcut asta în Amsterdam cu niște colaboratori. Foarte interesant ce se întâmplă. Poate arătăm în alt episod. Și acidul lisergic sau alte chestii, ce fac? Catalizează aceste procese fără să mai fie nevoie să treci prin asta, dar lasă amprente. De ce? Pentru că e ca și cum dai buzna, nu mai iei tot procesul, intri direct cu buldozerul, și ceva care face, dați-mi acum, uniți-vă toți, băgați-mi că acum am nevoie. Și da, șeful, să treci, bang, fac, dar după aia ce spun? Bă, avem o problemă. Data viitoare când vii, s-ar putea să nu mai fie nevoie, că noi o să avem o ușă de metal. Tu o să trebuiască să iei o doză un pic mai mare, ca să spargi și așa. Și tot așa, că ea se protejează. Că ce vii cu buzna la noi, ce chiar ne simți așa, are sens ce zic? Da, asta foarte mult. Și deci, asta este de fapt procesul creativ. Prin procesul creativ. Uite aici în Delta s-au deschis porțile, cum am spus, la întreprindere, la fabrica de creativitate s-au deschis porțile. Uite, am mai rămas foarte puțin, trebuie să mai lucrez aici, ăsta e ongoing process, dar s-a calmat foarte mult energia asta pe creativitatea exponențială trimisă, cum am spus mai devreme, creativitatea făcută maladaptativ, somatizări și alte chestii și s-au deschis porțile fabricii de creativitate. Bun. După aia ce lucrez eu acum e să fiu și mai creativ. Cum se întâmplă asta? Ca să pot să sondez și mai mult după pungi traumați și să scot de acolo energia. Ca să fie mult, mult mai ok. După aia, pe Theta, aici la fel, o super evoluție. Ce înseamnă asta? Albastru, tensiune foarte puternică crescută și aici hiperactivare interparietală. Adică nu eram prezent. Mergeam pe stradă și puteați da mașina peste mine, că nu eram acolo. Acum, mult mai ok. Adică sunt prezent, colectez informațiile, mai sunt zone traumatice pe care trebuie să le rezolv, cu siguranță, dar aici este zona de creativitate. De fapt, când mai plec ca să pot să extrag informațiile creative. Pe ce am explicat mai devreme și relaxare. Și faptul că meditez 2 ori pe zi și faptul că mă rog. Cât timp meditezi? 20 de minute dimineața, 20 de minute seara. Okay. Înainte, după ce mă trezesc... Și ai început asta încă din 2019? 2017 am început asta în Egipt, am scris și în carte, când m-am stat o doamnă, eu spuneam nebuna din Australia, care era în Giza, am fost acolo printr-o recomandare și am învățat asta constant. De 2 ori pe zi, 20 de minute, asta m-a ajutat și mai mult. Din tot ce am făcut până am descoperit antrenamentele neuronale, ce m-a ajutat cel mai mult și pot să spun acum, cu mâna pe inimă, este meditația. Rolul meditației nu este să te relaxeze. Dacă vrei relaxare, te duci la masaj. Rolul meditației este să arunce lumină, să calmezi mintea, ce am spus noi. Să vezi inamicul nevăzut, inamicul perfid, care lucrează în întuneric. Și meditația calmează mintea astfel încât... Care era și prima etapă. Exact, prima etapă. Deci poți să faci asta. Ce facem noi la Veruvis? Catalizăm procesul, facem totul mult mai rapid. Dar asta poți să faci și tu, lucrând cu tine sau cu un terapeut. Eu nu spun acum că ceea ce facem noi nu mai poți să facă nimeni. Nu, ne facem mai rapid. Fără efect. Spuneai că meditatorii cu multă experiență au cortexul prefrontal. Meditatorii cu super experiență au cortexul prefrontal hiperactivat, cum e la mine. Da, și restul gri. Restul sunt exact, da. Bine, și parametri și că mai sunt zone de scos destul de puternice, adică mai ies. Mai sunt trigăre acum, plus că în decembrie 2024, când am făcut asta, tocmai ce mi se născuse copilul și am trecut prin niște momente foarte, foarte dramatice. La fel n-am mai spus chestia asta nicăieri, am plâns vreo 4-5 zile în continuu pentru că
spitalul unde s-a născut copilul meu, am aflat ulterior că nu are secție de neonatologie și mi-au plâns bebelușul cu liftul de marfă. Am plâns 5 zile în continuu și am stat pe antibiotic, n-am spus niciodată, am trecut prin momente foarte grele și după aia am tot stat acolo la spital, am plătit și o căruță de bani și literalmente ne-au rupt. Și eu și soția mea am fost terminați. De ce? Pentru că și-au bătut joc de noi. Secția aia nu e deschisă, basically. Și ei, ca să aibă revenue, luau. După noi, la 2 zile după ne-a spus doamna doctor, nu vreau să spun chestia ta, a mai fost o familie care copilul era a intrat în terapie intensivă direct după ce s-a născut. Adică niște chestii absolut... Și tu ai făcut evaluarea... Am făcut evaluarea la 2 săptămâni după. Sau 3. Oricât de mult ai medita, oricât de mult ai stat, când îți vine o chestie de genul ăsta... Și e util, Costin, să arătăm asta că și un om care lucrează de mult timp cu el, care are acces la tehnologie, asta e work in progress, probabil că o să fim work in progress toată viața. Exact. Și e util singura să chestie unde asta. Pe mine m-a șocat, pentru că n-am văzut până acum niciodată și văd la mine și vreau să văd dacă a fost eroare sau ceva și nu cred, este pe Alpha. Ia să vedem. Unde pe Alpha, uite ce era la fel dezorganizat. Și aici am ajuns la un punct în care este pe Z-scoring. Vreau să știu, nu spun, Doamne... Poți să ne pui un pic în context ce era Alpha? Colectare, procesare și utilizarea informației în context, buffer zone între interior și exterior. Deci la tine buffer zone-ul ăsta în ultima evaluare pare a mers, că e ok. Nu mai știu, o să intervin cu alte protocoale aici. Nu spun că ce simt eu, ce spun eu, nu spun asta, dar ce spun eu este că fluxul de informație din exterior în interior la mine acum merge mult mai ok. Mult mai fluent. Și am mai avut clienți care au mai rămas cu 5-6 linii de genul ăsta, dar să fie totul nu s-a întâmplat până acum, super. Da. Și nu spun, Doamne ferește că sunt unii, Doamne, nu, în niciun caz. Numai că am lucrat foarte mult pe Alpha. De ce? Pentru că am antrenat, spre exemplu, îți dau un exemplu. Cum am antrenat interparietal, hai să-ți arăt și pe Brodmann Areas, ca să-ți răspund la o întrebare, că mi-ai adresat-o tu mai devreme, am stat acolo. Noi nu lucrăm, noi nu antrenăm doar zone specifice din creier. Noi antrenăm mult mai multe rețele și felul în care comunică. Când le spun clienților mei sau când le spune echipa mea clienților, vă dăm mai greu asta, domnul Dămășoară v-a dat un protocol mai greu. Ce înseamnă? Înseamnă că mai adăugăm rețele neuronale pe care le monitorizăm și ele trebuie să fie optimizate pentru a primi recompensă. Să dau un exemplu. Antrenăm de exemplu interparietalul, da? Începem cu interparietalul. Asta poți să-mi descrii la tine concret. Te-ai hotărât să lucrezi pe Alpha, suntem pe frecvența asta, ți-ai setat tu un protocol, înțeleg că în cazul tău ți le setai chiar tu și tu le faci și pentru toți clienții Veruvis. Acum intrai la antrenament. În ce consta antrenamentul? Dacă poți să ne descrii, puneai casca... Deci, prima etapă pe care o folosim și pentru copii și pentru adulți, pui cască pe cap și conduci o mașină de curse cu putere mici sau un avion. Și e o recompensă. Cum? Și cum? Așa, cu cască pe cap. Și dau un exemplu. For the sake of, pentru dragul discuției. Da. Să spunem, avem aici pe Alpha, interparietalul și felul în care comunică, uite, rețele neuronale, felul în care comunică cortexul prefrontal cu interparietal, frontalul cu limbicul în interior, cerebellum cu interparietalul, macaroanele astea de aici. Da. Cu cât sunt mai închise la culoare, cu atât este mai indicat să lucrez cu ele, să încep cu ele. Și noi începem, de exemplu, uite, parietal stânga, parietal de interparietal, parietal cortex prefrontal și în momentul în care să spune, uite, interparietalul, da? Ăsta de aici, așa. Ok? Da. Parietal stânga, parietal dreapta. Începe să se optimizeze, pornește mașina. Dar ce sarcină are omul la antrenament? Deci eu mă așez pe scaun, mi-ai pus casca, tu ai setat înainte niște parametri în tehnologia pe care o ai în soft, iar eu trebuie să-i ating mental, dar eu când mă așez pe scaun, tu, de exemplu, că tu te-ai antrenat, ce sarcină aveai? Ăsta e secretul, de fapt, pentru că ți-am spus în primul episod, cei care lucrează cu ei știu exact cum să comunice și încep. La copii e foarte simplu. Le pui jocul și ei încep să joace. Ca o imaginație și își dau seama că nu trebuie să spui stânga-dreapta ca să facă mașina. Își dau seama că trebuie să-și schimbe gândurile. Și atunci apare recompensa. Apare recompensa. Care e un sunet. Oamenii nu-și dau seama, dar creierul este dinamic. Tot timpul se creează sinapse în creier. Tot timpul. Într-o parte sau alta. Și noi ce facem? Profităm de ne folosim de această dinamică a creierului. Creierul într-o direcție sau alta, niciodată nu stă. Singurul creier care stă e creierul mort. Izolinie. Da. Bine, în cel în comun e că s-a descoperit acum că e sub izolinie, mai e ceva.
Unii din Cluj, din Canada, un profesor foarte, foarte tare. O să vorbim despre asta. O super revoluție și la nivelul ăsta. Acum câțiva ani au descoperit chestia asta. Sub izolinie mai e ceva foarte tare. Au dat peste cap industria de trafic de organe și transplant de organe. Asta e altă discuție. Fian. Și stai cu casca pe cap. Da. La copii e simplu. Le cui casca pe cap, ei își dau seama ce au de făcut. Se joacă. Ăsta este secretul, de fapt. Sistemul ludic, joaca, este cel mai eficient mod prin care decondiționezi și recondiționezi creierul. La adulți e mai complicat. Cu cât adultul comunică mai bine cu el, își dă seama de fapt ce are de făcut. Îi schimbă, începe să inspiră pe nasul 1-2, expiră pe gurul 1-2-3-4, calmează mintea. Și după aia începe, se gândește la mama, la tata, la soție, nu știu ce, și vede când pornește mașina, când nu. Mm-hmm. Ce se întâmplă de fapt? Noi cu jocul păcălim mintea, să aibă ceva ce să facă conștient, dar de fapt procesele sunt subconștiente, pentru că tu nu ai cum să folosești puterea neuroplasticității conștient. Mm-hmm. E foarte interesant ce descrii, că acum mi-e mai clar și cum e cu antrenamentul. Eu n-am făcut încă, urmează să ne uităm și la mine la un moment dat cum o să arate before and after, dar eu înțeleg așa că tu setezi niște parametri. Da. Omul vine să așează, fie copil, fie adult, mintea lui începe să facă lucruri. Da. Fără ghidaj, pur și simplu ca în joacă, libertate. Și după aia când se întâmplă ceva ce tu ai setat că trebuie să se întâmple, că e dezirabil, se aude un sunet, de pian, se eliberează dopamină și sistemul meu nervos învață, e bine în relație cu ce antrenăm azi, mai fă asta. Exact. Dar nu știm ce e asta, nici tu nu știi exact ce e asta, nici eu nu știu exact ce e asta, știe creierul meu. Exact, creierul știe. Feedback, de unde vine feedback? Feedback vine din cibernetică. Feedback ce înseamnă de fapt? Definiția, grosomodo, o informație extrasă din sistem și reintrodusă în sistem pentru a schimba sistemul. Asta e feedback-ul, de fapt. Asta facem noi. Un loop, o buclă de învățare. Buclă de învățare. Și atunci, ce se întâmplă la antrenamentele neuronale? Deci, antrenamentele neuronale la Veruvi se bazează pe 3 mari piloni. Foarte important asta. Primul pilon, neuroplasticitatea, care se bazează și el la rândul lui pe 3 piloni. Primul este neurogeneza, care se poate întâmpla la orice vârstă și pot să spun asta fără nicio problemă. Mai mult decât atât, cei de la MIT au dovedit acum câțiva ani că 30% din neuronii unui adult sunt silent neurons, neuroni adormiți care pot fi treziți. Okay. Adică nu numai că nu ne mor neuroni, dar nu numai că nu se nasc. Avem 30% care nu fac nimic. Deci nu se activăm pe ea. Al doilea pilon după neurogeneză este mielinizarea tecii. Axonul are mielină, este un întreliș de grăsime care ce face? Ajută la transmiterea informației mult mai rapidă. Dacă informația merge din A, B, C, D, sinapsa, asta merge A, Z, direct, zboară. Mult mai rapid. Și mult mai multe rețele neuronale. Adică avem mai mulți neuroni mai rapizi care creează noi rețele neuronale. Egal altom, neuroplasticitatea. Este o funcție a creierului pe care se bazează ce facem noi și se poate face independent de orice fel de tehnologie. Bun, și ăsta e primul pilon. Al doilea pilon, foarte interesant, se numește metacogniție. Metacogniție, care înseamnă, de fapt, extragerea din gânduri. Exact. Extragerea din gânduri, vizualizarea gândurilor, extragerea din ele, autocontrolul lor. Chiar în cartea pe care o să o public acum în curând, fix vorbesc despre tot ce se întâmplă și cu metacogniție. Este un cercetător japonez absolut uluitor care a descris pentru prima oară acest concept. O să vă placă mult. Și al treilea pilon, deci avem neuroplasticitate, metacogniție, care e Sfântul Graal, o creie practici spirituale, vizualizarea gândurilor, extragerea din ele, autocontrolul lor, și al treilea este operant conditioning, condiționare operantă, ca la chinul lui Pavlov. Faci asta, primești recompensă. Ok, exact. Bun. Deci mai zic eu o dată, neuroplasticitatea, după aia metacogniția și asta explică și de ce transformarea se întâmplă și când meditezi, că ai spus că pe lângă antrenamente la tine a doua, cea mai benefică practică a fost asta de meditație, care antrenează metacogniție, proces și neuroplasticitate și condiționarea care e aparte când combinăm gândirea sistemică cu neuroștiințele aplicate, că primești recompensa audio când creierul tău a făcut ce ne doream. Exact, audio sau video. Excelent. La Bun, copii. După foarte aia, util. Asta este pentru copii și adulți. Pentru adulții care lucrează cu ei și nu le e frică de întuneric, prima invenție se numește camera de deprivare. O să vedeți imaginile și avem camera de deprivare senzorială. 1, 2, 3. 1 e mai relaxată, nu e chiar așa nu avem din asta așa. 2, e un pic mai izolată, adică e izolată și ai și niște căști
deprivation chamber 1. E izolată, dar îți punem și niște căști speciale, izolare fonică de la Apple sau Dyson. Eu unde am mers, în care a fost? Tu ai fost în aia, în 1. În cealaltă era ocupată. Cea mai puțin intensă. Da, okay. Nu se aude nimic, dar nu e nici foarte. A doua e un pic mai izolată, la fel cu căști, cu nu știu ce, iar a treia pe care a sângele... e greu de tot acolo. Și acolo stai întuneric, beză, n-auzi nimic, nu vezi nimic. Și de ce e prima mea invenție? De ce un antrenament mai puternic? Pentru că în momentul în care deprivezi... Stai un pic. Deci crește progresiv nivelul de deprivare senzorială. Exact. Mai înainte, hai să ne spui un pic de ce e utilă deprivarea asta senzorială. Asta spun acum. În momentul în care deprivezi creierul de stimuli audio și vizuali, se focusează pe the task at hand. N-are ce să facă. Și lui îi place să facă chestii și atunci se focusează mai mult pe antrenament. Nemai având stimul din exterior care să-l perturbe, crește puterea antrenamentului. Și în camerele astea de deprivare senzorială, antrenamentul e la fel? E tot cu un ecran, cu mașini? Doar cu sunet. Nu se vede nimic, n-auzi nimic. Doar cu sunet. La fel, asta e invenția mea, nu există nicăieri în lume. După aia, deci avem din ce în ce mai puternic. Următoarea invenție pe care o patentez la nivel global și o să ieșim și plecând și în state și în alte țări, se numește The Womb. Pântecul, care este o invenție de care sunt foarte mândru, de un an jumate o folosim, în care, meditam, mi-a venit ideea asta, am început să pun bani în practică și să evit oportunitatea să construiesc chestia asta. Există 3 mari etape de dezvoltare a creierului uman. Cum spun nemții, toate lucrurile bune sunt 3. Avem 3 la... ce se întâmplă, 3 piloni, avem 3 la The Womb și 3 la neuroplaceate. Care e la The Womb? Creierul uman are 3 mari etape de dezvoltare. Prima etapă este epigenetică. Epigenetica este știința care studiază impactul contextului asupra activării unor gene. Iar epigenetica a dovedit științific faptul că 7 generații se poate transmite o informație traumatică. S-au făcut studii, sunt available, puteți să le citiți. Și Sapolsky zice în Behave despre șoricei cu și șoricei, și viermi, și musculițe de oțet, toate ori. Că la oameni nu poate să facă 7 și nici nu e etic. Da, după mai ales. Un străbunic a avut o traumă sau străbunică, s-a înmagazinat în organe, 7 generații către descendenți. Creierul a găsit această modalitate absolut uluitoare de a ne proteja peste generații. Uite, Romeo și Julieta dau exemplu ăsta peste tot, 2 familii care se urau de secole. Dacă tu îmi spui 2 familii care se iubesc de secole, îți dau ce vrei. Am mai spus chestia asta și în alt podcast. A doua etapă, deci informația se înmagazinează în organe și până aia în materialul genetic către descendenți. A doua etapă, când copilul este în burta mamei. Și am exemplu la mine acasă, acum cu copilul meu și cu soția mea și cu mine. Deci viața intrauterină. Intrauterin. Acolo se întâmplă niște chestii absolut geniale. Ce se întâmplă? Stresul pe care mama îl simte se amplifică, se transmite către făt, care acest stres, această informație stresantă, traumatică, creează contextul propice pentru activarea acelor informații traumatice transmise epigenetic. Și americanii le spun heat-seeking missiles, rachete care caută căldură. De ele nu caută căldură ca să bubuie, ci caută un context traumatic. Când l-au găsit, și se întâmplă, imaginează că sunt ca niște mici bombițe care bubuie. Metaforic, nu avem bombe în noi sau alte chestii. Care activează. Schimbă configurația neuronală. Configurația neuronală trebuia să se ducă, de exemplu, spre evoluție, se duce acum spre supraviețuire. Spre hipervigilență. Exact, schimbă. Da. Și se creează rețele neuronale primare. Ce facem noi cu The Womb? Exact, îți păcălim creierul că se află în burta mamei, da? Ies rețele neuronale primare la suprafață, metaforic, bineînțeles, ca să putem noi să prindem semnalul și apoi te învățăm pe tine să decondiționezi, să recondiționezi. Concret, e ca și la un antrenament normal, doar că e în contextul ăsta special de pe care oamenii îl pot și vedea pe ecran. O deprivare mult mai puternică. Bun. Care, în contrast cu restul, nu arată neapărat cum e creierul tău când se relaxează, ci încearcă să scoată la iveală rețelele astea primare. Exact. Bun. Și după aia antrenamentul în The Womb e diferit în vreun fel? Nu, tot cu sunet. Așa. Deci tot neuroplasticitate, metacogniția și condiționarea. Operantă. Numai că asta e invenția, de fapt. Eu creez contexte în care putem să vedem
rețele neuronale din ce găsim soluții non-invazive, cu duhul blândeții, fără efecte adverse, în care să putem să comunicăm eficient cu cele mai profunde zone din creier. De ce? Pentru că de asta am avut nevoie ca să mă vindec pe mine. Iar ultima invenție... Dar la mai vreau eu să zic ceva până treci la ultima, e că mi-a plăcut foarte mult și faptul că ai spus că urmează să se poată lucra în cuplu sau în familie, să vină efectiv mamă cu fiică. Avem deja și așa asta, mai departe. o să fie gata săptămâna viitoare, că constructorii au fost de bobotează, n-au lucrat, nu știu ce, și acum ultima invenție, după egregora, bine legată de umb, e double umb. La fel nu e nicăieri în lume, în care o să stea mamă cu copil, se țin de mână. La antrenamentele astea de umb, vine mama și stă cu copilul de mână. Sau mama cu adultul stă de mână. De ce? Pentru că în momentul respectiv, când te ține mama ta de mână, creierul nu numai că duce în regresie în burta mamei, dar beneficiază și de energia maternă. Pentru cei care nu au parte de experiența maternă, mama nu este dintr-un anumit motiv, acum lucrăm cu terapeute pe care eu le certific, le învăț, whatever, femei care sunt mame. De ce? Că au trecut prin experiența pântecului, adică au avut copii. Ca o mamă surogată în recalibrarea rețelelor. Sau o formă de terapie pe care anul ăsta o să lansez, o să certific 4 forme de terapie care nu există nicăieri în lume. Și de asta mă ocup acum. Una dintre ele este asta, de umb, în care terapeute stau cu clienții, nu-i ating, nu stau lângă ei doar, super safe, tot ok, și energia maternă se transmite către client și le ajută să facă o regresie și mai puternică. Și într-un cadru de siguranță, exact, super cool. Zine două vorbe și despre egregora și după aia vreau să vorbim despre multele astea întrebări legate de cum arată un creier cu anxietate, cum arată un creier cu depresie. Egregora este ultima mea invenție, sunt foarte recunoscător că am putut să o scot. E ongoing process, dar Vlad a venit și a filmat acolo, mai avem puțin de lucru, dar... Și arată, într-un fel. Ca să ajung la egregora, a trebuit să am 3 invenții. Una dintre ele, pentru că nu aveam cum să am multe laptopuri, că v-am arătat în primul episod, am cască, amplificator, dar am găsit o soluție în care nu mai am nevoie de laptopuri. De laptopuri, acolo, de tablete, totul am băgat, am creat un workstation foarte puternic în cloud, am făcut asta și de asta la sfârșitul anului pot să antrenez 600 de oameni în același timp. Nu să fie într-o locație, pe tot. Și asta e invenția mea. Am băgat toți în cloud. Și când sunt oamenii acolo, se antrenează, care e ideea de fapt? Asta vreau să te întreb. Care e principiul când sunt? Schimbăm total modul de a-ți antrena creierul. Așa. Neurofeedback, cum se face în toată lumea, fie că ai un senzor 2, 3, 5, whatever. Bine, la 21 că te raportezi la tine, hai să luăm pe ăsta cel mai eficient din punctul meu de vedere, cu BrainMap, cu harta creierului și cu neurofeedback făcut cu 21 de senzori, cum facem noi, Z-scoring, acolo tu te raportezi la un optim. În momentul în care tu, cum am spus, te apropii de optim, primești recompensă. S-a văzut și la mine pe creier. În noua modalitate în care eu antrenez creier, și la fel nu se face nicăieri în lume, că discutăm cu cei din state și au fost mega uluiți de ce facem, când toți 21, adică eu și încă 20, eu facilitatorul și încă 20, ajungem la o anumită frecvență pe care eu o setez, atunci primești recompensă. Și aducem pe toți la aceeași frecvență. Și se întâmple cu toți 21 simultan. Cu toți 21 în același timp. Ok. Și când te apropii de frecvența respectivă pe care eu o setez, și că când se apropie grupul. Când se apropie nu individul, primește recompensă. Individual. Când se apropie de ea. Și la un moment dat, toți se apropie de frecvența respectivă. Deci, pe de-o parte, individul primește feedback că tu ești în zona bună, stai aici. Da. Și colegul meu și colegul meu și colegul meu și cu tare. Și încet ajunge în toți la frecvența respectivă colectivă. Exact. Perfect. Și atunci creierele sunt pe aceeași lungime de undă. Intră în așa numitul brainwave entrainment. Asta se întâmplă natural când e rugăciunea în grup. Sau când ne rugăm în grup. Am experimentat asta când voiam să mă călugăresc în 2016, când am stat la mănăstire și ne rugam. Imaginez că și la concerte sau când oamenii trăiesc experiențe din asta când se conectează foarte tare. La niște concerte, când o să povestim. Și am făcut niște chestii foarte interesante. Adică eu orice visez noaptea, a doua zi pun în practică pentru că am tot ce îmi trebuie. Pe dacă nu, am construiesc. Și când ești pe aceeași lungime de undă,
Facem acum, de exemplu, antrenamente în egregore și am început să facem cu 6, adică eu și încă 5 cu board members. Și azi, rezultatele care au fost, sau cu sportivi de performanță, că lucrăm și cu COSR și cu alții, îi ajutăm să comunice mult mai bine la nivel paraverbal și non-verbal, astfel încât scad foarte mult conflictele și comunică mult mai bine. Și avem super rezultate pe chestia asta, pe zona asta. La mai mulți, când sunt 20 plus 1, și întotdeauna va fi multiplul de 5 plus 1 plus facilitatorul. Cât ai Veruviș? 5 heruvimi. Și vor să fie. Întâi a fost 5 plus 1, după aia 10 plus 1, 15 plus 1, acum 20 plus 1, luna următoare o să fie 30 plus 1 și tot așa. Acum e vorba doar de resurse, că trebuie să construiesc mult mai multe amplificatoare și mai multe sisteme. Dar e o chestie de timp până le facem pe astea. În momentul în care și oamenii sunt acolo, creierile, sunt foarte pasionați, sunt super mega, e prima oară când povestesc chestia asta, sunt super mega entuziasmat, că știu ce se întâmplă de fapt. Când intră în brainwave entrainment, sincronizare neuronală, Uri Hassan, dacă doriți, intrați pe YouTube și vedeți Uri Hassan ce înseamnă de fapt brainwave entrainment și cum funcționează, arată acolo cu niște diapazoane, ok, scuză. Pentru sunet, nu? Sau da, ce? exact, și cum se sincronizează, îmi cer scuze, nici nu o grijă, știam asta. nici eu nu sunt și așa. cum se sincronizează, să uitați, Uri Hassan, profesor super șmecher care a făcut cercetare foarte, foarte tare. Se sincronizează creierile și ce se întâmplă atunci? Se creează egregorul care este a suprabrain structure. Avem foarte multe elemente din cărți de la filozofi, cavalerii mesei rotunde. De ce crezi că se întâlneau toți într-o masă rotundă? Că erau toți egali. Se crea un egregor. Egregorul respectiv, de fapt, o să mai era acum, este energia, dar este un gestalt, adică este energia creierelor cumulată, dar amplificată de foarte multe ori. Și eu, ca să pot să ajung la egregor, ți-am spus că am făcut 3 invenții. Una a fost cu ăsta în care bag tot în cloud. Da. Alta, am creat să matricea neurosistemică, care este o standardizare și clasificare a modului în care comunică rețelele neuronale. La un individ. Da, te pun într-o categorie. Și când fac egregor, cum fac acum, spun, am nevoie de 6M3, 4M5, 2M nu știu cum. M7, am până la 50 la fiecare. Da. Și asta am făcut eu, clasific. Cu vii la mine acum și eu îți trimit. Aici ești. Asta este de îmbătătorit, cu cât mai puține antrenamente să ai ceva bine rezultate. Și la o echipă, fie sportivă, fie în business, e mai ușor să te prinzi ce fel de antrenament trebuie să trăiască, să existe exponenți din fiecare categorie din asta, că din diversitate este mai multă... În funcție de cortexul prefrontal, cingulate gyrus, cerebellum, dorsolateral frontal cortex, zonele din creier, cum sunt și eu am definit pentru fiecare o categorie, făcută de mine. Da, lucrând, că asta îmi place. Și acolo am, de exemplu, 3M3, 5M5, 6M2 și tot așa până ajung la 21. Al meu este separat, că eu sunt facilitatorul. Și acum, altă certificare o să fie pe egregora, unde certific la fel traineri și trainere. Aici nu trebuie să fii mamă sau alte chestii. Poți să trebuie să fii trainer. Și în momentul în care se ajunge acolo și oamenii încep să intre în rezonanța respectivă, se creează egregorul respectiv, care este o entitate, cu ghilimele de rigoare, pe care noi nu o vedem, nu o simțim, dar care, ce să crezi, are un impact real asupra lumii fizice. Încă nu pot să dovedesc asta științific, dar de-aia sunt aici să lucrez, mai am foarte mulți ani de viață, sper, și vreau să cercetez din ce în ce mai mult, dar egregorul respectiv am găsit cărți și Jung, uite, în cartea pe care am scris-o acum și o să public în curând despre egregor, despre asta, Jung vorbește despre asta. Foarte interesant. Jung, Pauli vorbește despre asta. Japonezul, îmi scapă numele acum, vorbește despre asta. Și există acest concept, numai că eu am găsit o modalitate care la început, și o să o dezvolt, că de-aia sunt aici, că nu fac nimic altceva, să catalizeze și fie ce se întâmplă aici, e secretul de fapt. Se creează suprastructura care este energia creierului amplificată și gestaltul și apoi ce face entitatea respectivă? Distribuie homeostatic către fiecare în parte energia amplificată necesară creierului respectiv. Aici vreau să clarifici un pic cum o distribuie sau cum se întâmplă asta, că spuneai tu că nu afectezi niciun creier care e acolo, nu îi dai un impuls de un fel sau altul, deci cum se întâmplă distribuția? Hai să spun cum se întâmplă fără antrenament. Egregorul. Când te întâlnești, cei care au experiență de meditație în grup sau gong în grup sau ce vrei tu, ei creează egregorul respectiv. Durează mult mai mult. Noi facem mai rapid și mult mai eficient. Așa. Dar ei simt. Eu am făcut meditație în grup. E foarte puternică. Foarte puternică. Și după ce se termină meditația în grup, se creează canale de fapt de comunicare eficiente cu subconștientul mult mai rapid.
După la ce faci fiecare individ, la fiecare individ. După ce dar faci tu primești ceva de la grup, de la ceilalți membri ai grupului, că asta tu nu primești de la ei, tu primești de la egregor. De la egregor, exact. Deci de la ce am construit împreună. Exact, amplificat, da. Iar apoi acea entitate, nu o să sară lumea în cap, dar asta e altă definiție nu am. Și suntem la nivel de cercetare, adică cercetăm așa, avansăm limitele. E ca într-o relație, sunt mereu 3. Ăia 2 și relația în sine. Foarte interesant. O mică paranteză. Știi că Iisus spune că acolo unde sunt mai mult de 3, acolo sunt și eu. 2 oameni nu poate să creeze un egregor. Egregorul vine de la 3 în sus. De ce? Avem acum un antrenament în care antrenăm cupluri. Dar acolo este yin și yang, știi? Formează o entitate care nu este un egregor. Entitatea respectivă creează o persoană perfectă. În întâlnirea dintre 2 suflete, să spunem așa. Okay. 2 oameni, ok? Hai așa. să spunem suflete. Care sunt unul e așa și împreună sunt imperfecti, dar împreună creează o entitate perfectă. Înțeleg ce spui tu. Înțelegi? Ok. Acolo se creează o persoană perfectă. La 2 oameni. Okay. La 3 se creează un egregor. Care o suprastructură, care nu e îmbinarea lor doi. Nu e îmbinarea lor doi, ci pur și simplu este energia lor amplificată și apoi distribuită. De aia, de exemplu, cei care meditează în grup, și am făcut experiență, că lucrez de foarte multe luni la egregor, am făcut și un documentar, o să fie lansat în curând, cei care meditează în grup i-am adus și să aibă și experiența egregorului. Și mi-au spus că experiența pe care au avut-o la noi, la Veruvis și la egregor, a fost mult amplificată. Seamănă cu aia, dar e amplificată și mai rapidă. Okay. Ce se întâmplă? Cei care meditează în grup simt că ceva s-a schimbat în ei. Simt că s-a catalizat o vindecare, un proces de optimizare, de evoluție. E ca și la terapie în grup? Da. La un grup de terapie, că asta mi-e familiar și mie. Exact, când stai în cer sau cum stai eu, de tu. exemplu, simt că terapia de grup pentru mine mereu a fost mult mai puternică decât aia individuală. Am simțit că trăiesc mult mai multe emoții, intru mai mult în rezonanță, e mult mai puternică experiența în grup. Și acum hai să spun ceva pentru care o să fiu foarte controversat. Dăm 2 foi, te rog frumos, că asta am folosit și în primul episod. Fii atent. În primul episod ți-am explicat cu constelația. Cu câmpul. Avem câmpul de cunoaștere și aici și avem psihodramă sau constelație, reprezentanții. Da. Și ți-am spus că pe mine nu mă interesează gândirea, nu mă interesează constelația, pe mine mă interesează gândirea sistemică. Ei bine, noi când suntem aici, în ce face egregorul de fapt? Da. Egregorul permite penetrarea câmpului de cunoaștere și extragerea informației fără reprezentanți, de fapt. Adică fiecare își lucrează propria constelație. În relație cu egregorul. Egregorul respectiv permite, de fapt, ca fiecare, și acum investighez că se întâmplă chestia asta și vreau să-mi dau seama de ce, fiecare lucrează propria lui sau propria ei constelație, independent de oameni din jur. Pentru că într-o constelație făcută de un terapeut, de un facilitator foarte bun, mulțumesc, cu drag, ai facilitatorul și fiecare lucrează o constelație cu reprezentanții. În cadrul acestui setup de neuroconstelație, cum îi spun eu, sau egregor, fiecare își lucrează propria lui constelație folosind energia egregorului. Uh-huh. Și după aia descărcăm lecțiile, că mai după ce facem egregorul vorbim vreo oră jumate, stăm și ne explicăm ce s-a întâmplat. Prin simbolistică. Și am găsit o modalitate prin care descarci acele informații, bine, alea se descarcă foarte multe zile după și acum îmi trimit cei care am făcut testele, au început să-mi trimită mail-uri foarte, foarte interesant, că, e cercetare. Și descarcă informațiile respective. Nu s-a făcut niciodată asta până acum. Uh-huh. M-am lovit de foarte multe probleme și tehnice și de procedură pentru că nu știam cum să fac, pentru că nu s-a făcut până acum. Foarte am fain și asta. Clienți și prieteni care sunt constelatori din primii, chiar unul dintre ei este clientul meu și este super mega încântat de ce facem la Veruvis. Cu ei m-am consultat și am discutat, știu mult mai multe despre constelații decât mine, eu am simțit asta. Am accesat câmpul respectiv de cunoaștere, dar am nevoie de validare și am nevoie de înțelegerea unor fenomene pe care le simți, știi că sunt acolo și știi că mai ai foarte puțin să poți să le explici. Așa se întâmplă cu noi acum, la Veruvis. Noi nu avem nicio limită, literalmente, în a împinge cunoașterea. Singura limită este dată de, și aici lucrez cu mine de fapt, singura limită este dată de prejudecățile și biasurile mele care vin din urmă, fie epigenetic, fie din această existență, whatever,
care nu-mi permit mie să pot să duc și mai departe, dar lucrez la asta. În momentul în care începem și o să am la activ câteva sute sau mii de neuroconstelații, că am făcut, cred că vreo 15 până acum, o să fie cu totul altceva. Dar de fiecare dată când ies din neuroconstelația respectivă, este fascinant. Am avut la ultima, pe care am și documentat-o pentru televiziunea publică, și o să iasă un documentar în curând. Ce fel de oameni a fost? Business, sport? Ce fel de Am persoane? avut o doamnă care are o funcție foarte importantă într-o companie, o doamnă terapeut, un tânăr care e în vânzări și ce mai era? La ultima a fost în decembrie. Erau oameni diferiți, înțeleg, deci nu era o nu echipă... se cunoșteau. Nu se cunoșteau, nu aveam nicio treabă. Okay. Că asta și am fi filmat ce s-a dat și după aia mi-au trimis mail-uri și eu am văzut pe mine ce s-a întâmplat. Au fost niște experiențe absolut uluitoare, adică foarte multe conștientizări, mult mai rapide, foarte multe acceptări a unor stări. Deci îmi scriu mail-uri kilometrice. I-am rugat să facă chestia asta, să nu credeam că chiar așa de multă informație. Și acum, care este următorul pas? Următorul pas pentru mine este cele 21 de creier al meu și încă 20 pe care punem în rețea, să pot să descoper modalități mult mai eficiente de a descărca informația care vine în concret. Și lucrez cu niște specialiști, terapeuți foarte, foarte buni. Și ca o mică paranteză, întotdeauna, dar absolut întotdeauna, am grijă să nu mă consider că știu mai mult decât cei din jurul meu. Niciodată. Oricât de, să spunem, încercat ar fi terapeutul respectiv, întotdeauna am ceva de învățat de la cineva. Întotdeauna. Niciodată, și folosesc foarte rar cuvântul ăsta, niciodată nu mi-am permis să spun cuiva și nu o să-mi permit niciodată că știu mai mult decât persoana respectivă. Că muncesc mai mult? Poate, că asta se vede. Dar că știu mai mult decât tine, niciodată nu o să-mi permit să spun de ce. Pentru că tu ai o formă, indiferent cine ai fi pe lumea asta, ai o formă de cunoaștere care poate să fie diferită față de a mea, dar nu înseamnă că este mai bună sau mai puternică. Și de asta, în egregor, aduc persoane, de asta am făcut și matricea neurostemică, i-am standardizat și clasificat, cât mai diferite. Uh-huh. Ce contează la egregor este intenția, de fapt, pe care ți-o setezi la început. De ce? Fiecare individ. Și grup. Și grup. Este intenția foarte important. De grup și intenția ai individuală. Intenția individuală pe care poți să o faci publică, nu poți să ți-o notezi, e treaba ta, e confidențial, dar intenția grupului este întotdeauna exprimată de către facilitator, out in the open, prima dată. Folosim tehnologia și mai e o chestie. Faptul că folosim echipamente foarte puternice, că avem un workstation foarte, foarte puternic care ne permite să avem mașini virtuale și alte cele, îmi permite în timp real, eu după aia deci eu înregistrez ce se întâmplă în timpul egregorului și după aia eu pot să procesez acea informație ca să văd ce anume s-a întâmplat în fiecare secundă a antrenamentului pentru fiecare creier în parte. Și întrebarea care vine, nebunule, de unde știi că există un egregor? Și răspunsul este în felul următor. Există o schimbare, un schimb, o evoluție a rețelelor neuronale pe care eu nu pot să o replic acum atât de rapid cu antrenamentele neuronale în dăum sau oriunde, care sunt foarte puternice, dar care există în egregor. Uh-huh. Și logic, încă nu pot să dovedesc, dar logic asta intuiția înseamnă că există ceva acolo care permite o catalizare mult mai puternică, mai rapidă a acelor schimbări care nu poate fi explicate decât prin existența unei variabile pe care nu o cunosc încă. Uh-huh. Vedem ce se întâmplă. Am avut o conversație în studioul ăsta, asta chiar pe locul unde stai tu, cu Gabor Mate anul trecut, care povestea că anul ăsta o să lanseze o carte nouă care se numește, mai țin exact titlul, dar cumva, Hello Again, o să se cheme despre repararea relațiilor în viața adultă între părinți și copii. Și din ce îmi povestești tu, dincolo de aplicabilitatea inovațiilor Veruvis în zona corporate sau în echipe sportive, vreau să te duc un pic așa la firul ierbii pentru mulți din oamenii care ne privesc și anume,
Dacă eu am o relație cu un părinte la care vreau să lucrez sau dacă am o relație cu un partener de viață care fie că e într-un spațiu disfuncțional, fie că e într-un spațiu în care merge, dar poate fi optimizată, care dintre toate lucrurile pe care le faceți m-ar putea ajuta? Păi, prima dată, mamă-copil, să spunem, ok? La Veruvis Kids. E mamă sau e părinte-copil, oricare dintre ei? Părinte. Mergem, dar vorbim de umb. De ce? Vorbesc de umb acum. Când vine mama cu și copilul. Atunci mamă. Mama cu copilul, am avut foarte multe cazuri în care mama stă cu copilul lângă și îl ține de mână când se antrenează copilul în umb și faptul că se antrenează copilul și intră în starea respectivă, creierul mamei, fără niciun echipament pe el, începe și el să se optimizeze. Și am făcut testul ăsta. 15 antrenamente de umb, copilul antrenat, mama a făcut o harta creierului la început, mama a făcut o hartă creierului la final. Fără să facă nimic, nici terapie, nici nimic între timp. Doar stând cu copilul. Deci doar prezența. Da, foarte interesant. Și se schimbă și asta e de umb. Dar după mai întreb ceva. E indiferent de vârsta copilului? Da. Avem deci, acum pentru un copil de 30 de ani... Avem un director de companie, acum a venit pe 23 decembrie, când am terminat, a venit cu mama lui. Ok. Foarte puternic, pentru că a venit soția, este terapeut, a avut super toate, i-a recomandat și a zis, te duci acolo. Și a venit, am spus, vreau să încerc drept de umb. Și se poate, și scuzați-mi colocvialitatea, mi-a zis domnul, my wife told me in Romanian, du-te cu măta. A fost foarte amuzant. Am murit de râs, whatever. Și a venit omul cu maică-sa? A venit cu maică-sa. A chemat-o pe maică-sa, că nu e român, whatever, a venit o experiență absolut genială. Pentru amândoi. O sesiune? Nu, a făcut 2 și acum vine în continuare, că vine la câteva zile. Avem și pentru cei care stau în afara țării, vin să antrenează în fiecare zi. E un protocol special. Foarte, foarte intens, dar fără efect advers, foarte puternic și ăsta. Merge și așa. Și am avut un alt client, un domn profesionist, unul din cele mai tari creiere pe care am văzut vreodată. Ce înseamnă? Adică cum arhitect. Era? Așa. Omul, deci am avut 3 creiere, 4, hai ca să fie paritate, 2 bărbați, 2 femei, ca să nu mi aud vorbe. Absolut genial. Deci 4 creiere, am avut un arhitect, un genial om. Genial. Deci, și m-am prins, stăteam de vorbă, că mie îmi place foarte mult să stau cu oameni interesanți și învăț foarte multe. Omul respectiv m-am prins de ce avea creier așa, un creier foarte, foarte puternic, trecut prin viață destul de sever, cu tragedii destul de mari, dar m-am prins de fapt ce l-a salvat pe el. Pe el, că sunt foarte mulți arhitecți pe lumea asta de o anumită vârstă. Are o anumită vârstă și când era vremea comuniștilor, când era arhitect, de atunci a început, n-aveau AutoCAD și softurile astea de acum. Mi-a arătat poze cu niște planșe imense și desenau. Aia era meditația lui, frate. Mi imagina. Și e ca și cum, am discutat cu dânsul foarte multe ori pe chestia asta, în momentul respectiv, că am întrebat ce vă gândeați. Și spune așa. Și pe aia mi-am dat seama împreună că el, de fapt, în acele momente, scotea la iveală, crea canale de comunicare și când structura acolo, când desena, de fapt, își structura subconștientul ca să scoată informația traumatică și o asimila. L-a ajutat foarte mult. Și acum, de fapt, are echipă mare, lucrează cu tot felul de softuri sofisticate, dar el încă desenează. De mână, nu mai face de mână, meditația lui. Meditația lui, pentru că a prins asta din tinerețe. Un creier super mega structurat, dar creativ, dar asta de la mamă i-a venit, de fapt, că mama, și aici vreau să ajung, mama o femeie foarte puternică, l-a ajutat, era în de umb, s-a antrenat și un tip foarte, foarte circumspect. L-am adus, ăsta e talonul. Dacă ăsta spune că e ok, dacă nu, vedem ce schimbăm. Și a venit din proprie inițiativă. Da. Circumspect, minte genială, tot respect, e cel mai tare om pe care îl cunosc, s-a pus acolo, s-a antrenat, au luat colegii mei și pe ăla așteptam la un ceai afară, pe terasă, la vară. Când a venit, era alb la față. Am zis, mamă, vezi ce mă iau acum. Stăteam jos și îmi spune, bă, Costine, ce ai tu aici? Și am spus, ce am aici? Păi, am simțit că a pus maică-mea pe mine mâna, mama care a murit acum câțiva ani. În dăumb. A fost singur sau cu cineva? Singur. Foarte tare experiență. Și a simțit această prezență a mamelui care murise de ceva timp. O legătură foarte, foarte puternică. Și a avut o regresie. După aia am mai avut, la fel în dăumb, o experiență foarte tare cu
domn care controlează echipe foarte, foarte mari de soldați, basically, și mi-a explicat prima dată la deprivare, la aia, cea mai puternică deprivare și pe aia în dom, și a început să-mi povestească, de fapt, ce anume trăia în acele momente. Și în The Womb, era în experiența asta, și a avut o regresie foarte puternică, dar acolo nu știu ce s-a întâmplat, încă mai cercetez, s-a întâmplat, nu știu, acum vreo 6 luni. Primele au fost așa interesante, calm, a văzut cerul înstelat, adică noi avem de ecran, adică avem tavan negru, nu se vede nimic, și a văzut cerul înstelat, cum era el copil când stătea whatever la țară, cum stăteam și eu, de fapt, ca să scrie și în carte la mine, foarte interesant. Și ce era interesant, într-una din sesiunile de Womb a avut o regresie foarte puternică într-o zonă de conflict, când a fost el într-o zonă de conflict. Și a făcut pace, pentru că astea erau din problemele cele mai mari pe care le avea. După aia mi-a spus că asta mi-a spus după ce s-a întâmplat, că nu prea mai dormea, bine, am văzut și pe Brenda. Da, sindromul de stres post-traumatic, și cum se spunea la început, și a trecut mult mai ușor peste asta. După aia a venit, a văzut toată familia, a fost foarte interesant. După aia o doamnă, astea au fost 2 bărbați, o doamnă absolut genială, care mi-a explicat, capo a fine, sau cum se spune, că sunt foarte emoționat când spun chestia, mi-a descris punctual momentul în care ea s-a născut. Deci a fost literalmente. Și chestia cea mai tare este că avea o intoleranță pe care doar soțul dânsei o știe și părinții, la zahăr. Și era să moară la naștere, n-a fost o naștere foarte ușoară, și după aia, 2 săptămâni, era să moară pentru că ăștia îi dădeau să mănânce, nu putea să opteze cu zahăr. Și era să moară. Și după aia o bunică de-a ei s-a prins teamă că avem pe cineva în familie care are asta. Dar vreau să te întreb ceva. Când oamenii vin la Womb, când vin la protocolul care se întâmplă acolo, în oricare din cele 3 exemple pe care le-ai dat, tu aveai harta creierului lor făcută. Da. Și când ei au intrat în proces, nici tu, nici ei nu știați ce o să se întâmple, știa creierul lor ce are nevoie să se întâmple, exact. Dar tu, de exemplu, la doamna, ce setasei în protocol să recompenseze? Sau la domnul arhitect, ce trebuia să la doamna ce am setat, aveam în felul următor: cingulate gyrus, din ce țin eu minte acum, poate nu cred că greșesc, 9 și 10, cortexul prefrontal, 32... Să fie mai active sau mai puțin astea? Să se calmeze. Să se calmeze, pentru că doamna vine cu o anxietate foarte puternică. Aha. Și în momentul în care ai cortexul prefrontal 9 și 10 sunt hiperactivate, înseamnă că își folosește imaginația pentru a crea scenarii catastrofale. Asta este la anxietate. La depresie este hipoactiva 9 și 10 în cortexul prefrontal, adică creierul nu te mai proiectează în viitor, pentru că te ține aici, spune, stai dracului și fă ce, stai dracului și fă aici ce trebuie. Okay. Nu mai plecat în viitor. Te țin aici. Și am antrenat asta, printre altele, numai că secretul în ceea ce facem noi, unul din secrete, este să recompensezi creierul, dar nu atât de departe de ce are el nevoie. Pentru că clientul poate să vină să spună: bună ziua, eu vreau, vă rog frumos, că sunt sportiv de performanță, vreau, uite, cum antrenăm, de exemplu, am creat pentru sportiv de performanță, am creat Quiet the Voice Within. Și am creat un protocol asta special pentru sportiv de performanță, merge super, super bine. Dar până să ajungi acolo, nu poți să-i dai din prima. Și poate nu înțelege, dar nu vrea să înțeleagă. Eu vreau să fiu mult mai focusat, că sunt defocusat, dar nu vrea să înțeleagă de fapt că până acolo e un proces. Și atunci ce fac? Spun, ok, uite care e faza. Facem protocolul, îl trimitem pe mail să-l vadă înainte, să înțeleagă ce se întâmplă și cum le arătăm rețelele neuronale, cum se activează, foarte detaliat. Fiecare antrenament le explicăm ce și cum, de ce antrenăm. Dar eu în momentul în care antrenez, de exemplu, protocolul ăsta, Quiet the Voice Within, nu mă duc din prima acolo, că nu sunt dement. De ce? Păi dacă eu îl învăț pe el, pe client, sau pe ea, pe clientă, să-și calmeze vocea interioară și începe să devină din ce în ce mai bun sau bună la această chestie, eu îi dau un instrument care îl ajută sau ajută în sport de performanță, dar pune un capac, pune sub presiune foarte multe informații care peste 8 luni vor bubui. Ce fac?
Sigur, încep să antrenez, să creeze canale de comunicare eficiente cu subconștientul, să scoată informația, să poată să o asimileze și în momentul în care învață cum să facă chestia asta, atunci să introduc și protocolul Quiet the Voice Within. Altfel, ce fac? E că pui un capac prea puternic și când bubuie mai răuie, da. Și atunci debilitează. Creierul spune, nu o să mă lase să fac asta. Ce faci, mă, cu mine? Ești copil, ce faci? Nu. Și eu ce am învățat din experiență, că nu scrie nicio carte chestia, să scriu asta pe care o scriu acum, cum să iei cu duhul blândeții. Pentru că nu ești niciodată drum drept. Ritmul clientului. Nu e ca și cum vine clientul, bună ziua, cu ce vă putem servi? Păi vreau și te rog frumos 32, 46, 25 și 13 vreau să fie optimizate. Sigur, altceva, vrei și cartofi prăjiți? Nu funcționează așa. E un dialog între noi și clienți. Clientul, știi că am discutat noi și era și o întrebare. Dacă noi facem protocolul, pe ce vor clienții noștri sau pe ce se vede în harta creierului? E un mix între ele. Mix, de ce? Păi, când vine cineva la mine cu o situație și spune, bă, nu pot să dorm, nu pot să-mi gestionez emoții, mă cer cu mama, mă cer ca... Aia e doar ce vede, vârful icebergului, ce simte. Dar tocmai definiția unui creier disfuncțional este că nu poate să înțeleagă, de fapt, problema, că dacă o înțelegea, o rezolva. Dar vine la mine cu narativul și rolul meu de terapeut și al echipei mele este să înțeleagă, de fapt, ce anume nu se spune, mai mult decât ce anume se spune. Și colaborând acele informații cu informații din harta creierului, mi se transmite mie cum anume să dau comanda să lucrez cu creierul. Nu direct. Direct fac alte formule de terapie, când bagi curent electric, câmpi magnetice, whatever, puteți să căutați cum să numesc, dar le forțează creierul să facă ceva. Da. Și atunci creierul face asta, but comes back with a vengeance. Și o să aibă grijă, frate, să nu mai poți să-l stimulezi cum vrei tu. Noi recompensăm, nu stimulăm. Nu spun, Doamne Sfinte, că noastră e cea mai bună, în niciun caz. Dar eu întotdeauna ofer clienților mei ce aș vrut eu să primesc când eram plecat cu pluta, rău de tot. Și pot să spun asta despre mine, nu spun niciodată despre când, dar pot să spun despre mine că eram plecat cu pluta. Uite, ce înseamnă asta? Nu mai ești în apele tale. Nu mai ești tu. Dar ce înseamnă tu? Și aici, apropo de Gabor Mate, revenind la ce facem pentru mamă și copil, pentru tată și copil, pentru soț, soție, parteneră, avem un antrenament special în care stau într-o sală specială, unul lângă altul, cu căști și îi antrenăm oarecum aproape de Gregorie, ceva un pic mai special. Spuneai tu că cu doi nu merge. Exact, cu doi nu merge să face Gregor, dar merge să face o ființă perfectă, de rigoare. Și îi antrenăm, am creat un protocol special, astfel încât în funcție de matricea neurosistemică care se încadrează, primele antrenamente sunt diferite, dar după aia antrenamentele încep să semene. Ultimele 5, cred, ceva de genul ăsta. În momentul în care încep să dea semne că evoluează, încep să semene. De ce? Pentru că se creează un mai ușor brainwave entrainment. Și principala problemă în cuplu este lipsa de comunicare sau comunicarea neadaptată contextului. Limbi complet diferit. Cum am citit la voi aici și îmi place foarte mult citatul ăla, avem probleme de comunicare pentru că ne pregătim să răspundem, nu să ascultăm. La fel și într-un cuplu. Preiau informația și mă aștept să-ți răspund, să ți-o trag, nu să integrezi ce spui să și atunci schimb mindset-ul ăsta cum fiind pe aceeași lungime de undă. Dacă tu îmi spui mie ceva, chiar și uitându-te la mine, asta înseamnă brainwave entrainment. Și am făcut asta cu board members, când doar se uită unul altul și știu ce. De exemplu, uite, îți dau un exemplu, generația de aur, că am antrenat și niște fotbaliști acolo și mai discutat cu ei, generația de aur de fotbal. Ei erau atât de buni pe teren pentru că au fost foarte mult timp împreună și au crescut împreună și și-au unit creierele. Ne-a povestit și Horia Tecău, am avut un episod cu el într-o serie care se cheamă Mișcare pentru viață, că el a avut super performanță când la recomandarea unui mentor și-a luat timp, s-a închis cu colegul care juca la dublu într-o cameră și au stat de vorbă să se cunoască, pentru că până atunci ei nu își luaseră timp să se cunoască unul pe ceilalți, ca să aibă sincronizarea asta, să aibă comunicarea asta din priviri, să știu în ce ape ești, să știi în ce ape sunt. Asta facem noi cu știință și cu protocoale. Și în cupluri e super, la mamă, la copil, la fel. Una din marile provocări cu care ne confruntăm noi, la copii și la părinți, sau la mamă, copil, este legătura telepatică, de fapt aproape telepatică, care nu se rupe, cordonul umbilical psihologic care nu se rupe cu trecerea timpului. Și atunci nu există o independență, autonomie a copilului. Avem bărbați de 45 care au venit cu mama pentru că literalmente nu poate să aibă o relație, sunt căsătoriți și nu poate să se desparte de mamă, ceea ce e
e complicat, că nu poți să stea cu tine maică ta în fiecare zi acasă. Spune, asta mă, ce faci? Pe măta, du-te, lasă. Și să vede asta în hărțile lor? Putem să vedem chestia asta. Bine, mai mult de întrebări, dar putem să vedem dacă ne spun ei. Trebuie să vă dea contextul, înțeleg. De unde îmi dau eu seama? O singură întrebare. Cum a fost sarcina? Și mai mare majoritatea mamelor spun, a fost minunat. Ok, hai să luăm altfel. Am luat nota 10 la naștere. Ok. Ați avut evenimente stresante? Da, am stat 3 luni în spital pentru că a râs de nu știu ce. Înainte ați avut un avort spontan. Da, așa. Adică hiperatașamentul. În momentul în care ieși copilul în burta mamei, se întâmplă o chestie foarte interesantă. Mama își leagă cortexul ei prefrontal, prin cortexul tot creierul, cu o entitate, atenție, care există, dar nu există. Ce înseamnă? Simte copilul, că am văzut și eu când era soția mea înțelegeată, dădea cu pumnul, făcea yoga prin burtă. Îl simțea, dar nu-l vedea. Că nu poți să-l vezi. Vezi doar așa un mânuț așa care se plimbă pe burtă. Și atunci ce faci? Îți folosești cortexul prefrontal, imaginația, ca să te conectezi cu copil, ți-l imaginezi, stai, vorbești cu el, ești tot timpul cu el. Și după ce se naște câteva luni bune, sau un an sau doi cât e. Și te conectezi. Și atunci se creează o legătură uluitor de puternică, pe care noi o folosim în dăum. Când stă mama, așa că am amândouă creierele cum erau legate, că e cea mai puternică legătură pe care o poți avea în viața ta. Asta e. Și după aia cu soț, dar asta e. Dacă atunci au fost evenimente traumatice, mama și copilul erau ei doi împotriva lumii. Ei doi. Și devine legătura Devine o legătură care nu poate fi ruptă toată viața. Și atunci ce faci? Începi să lucrezi, să asimilezi, să fie aceeași legătură puternică, da, dar care să permită copilului, devenit adult, să fie autonom. Și aici intrăm într-un punct foarte interesant cu depresia postpartum. Lăsăm la o parte cauzele hormonale, depresia postpartum, din punctul meu de vedere, de ce are loc? Păi, după cum spuneam, în timpul sarcinii, mama se leagă de copil. Ca două dispozitive care se leagă. După ce iese copilul, se naște, rămâne aceeași nevoie a creierului de a se lega la un creier. Nu mai are la ce să se lege, că nu mai e copilul acolo, atunci ce face creierul? Începe să se lege la el. Foarte interesant. Și am asta cu colegii din state și s-a purtat o idee foarte, foarte interesantă. Se leagă la creierul ei și atunci creierul spune, ok, deci m-am legat, hai să vedem ce se întâmplă aici. Și încep să iasă informații traumatice la suprafață. Okay. De ce? Pentru că este un portal de evoluție. Creierul spune, bă, dacă tu ai născut copilul ăsta, hai să te ajutăm să scoți informația traumatică, să o asimilezi, să evoluezi. Adică este o încercare a creierului. Și ai observat asta ca un tipar la persoanele care ai lucrat? Da. Again, nu este încă nimic validat științific, facem cercetare, este doar o ipoteză de lucru care lucrăm empiric. Ce ai văzut? Dar s-a dovedit foarte, foarte eficientă. Și femeile care am stat, mamele care au născut, că am avut și mame pe care le antrenăm când au încă copilul. Foarte interesant. Și devin mult mai ok, ajută mai copilul, trec mai ușor prin depresie postpartum, dacă au. Și atunci depresia postpartum este de fapt un portal de evoluție, dar care, din păcate, datorită acestei stigme, oamenii nu înțeleg de fapt că acolo femeile este important să fie ajutate, să fie ghidate, să fie protejate, astfel încât să identifice informații respective care vin peste ele și nu e deloc ușor, să le asimileze și să evolueze. Pentru femeia respectivă, care a devenit mamă, care din punct de vedere este cel mai frumos lucru care se poate întâmpla unei ființe umane. Noi, din păcate, brațe, nu putem să fim mame. Femeile, și văd asta și la soția mea, trec niște schimbări fascinante, adică îți dai seama să dai viață unei ființe. Este cel mai tare lucru care se poate întâmpla pe lumea asta. Și femeile de asta, din punct de vedere, au și această capacitate, corpus callosum, care e mai puternic, în medie, am observat chestia asta în experiența mea și în studii, să spune chestia asta, pentru a putea oferi suportul copilului. Dar vine apoi depresia postpartum, care este de fapt o încercare a creierului de a te ajuta să asimilezi informații traumatice pentru a fi o mamă și mai bună pentru copilul tău. Să-i oferi ceea ce are nevoie. Asta este cheia în care vreau să citesc și ce se întâmplă și am văzut că funcționează în practică. Dragul meu, ăsta a fost un episod foarte bogat în a ne arăta universul invențiilor Veruvis. Am văzut acolo și din hărțile creierului tău cum s-a deblocat creativitatea și azi am aflat mai mult despre în ce s-a tradus ea practic. Eu plec de aici cu
ce e o harta creierului, cum arată, în ce constau antrenamentele. Am învățat despre cifra asta magică 3 și 3 principii și la neuroplasticitate, 3 principii și la antrenamente. Am mai aflat despre camerele tot 3 de deprivare senzorială. Am învățat despre despre pântec și terapeuții pe care urmează să-i formezi să lucreze cu oameni acolo. Am aflat și despre egregor, unde te-ai aprins când ne-ai povestit despre asta. A fost, cred că, tema care te-a pasionat cel mai mult, așa te-am simțit. Unde până la finalul anului înțeleg că o să dezvoltați capacitatea asta de lucru cu până la 600 de oameni odată. Ăsta este parte din universul Veruvis și parte din universul lui Costin. În episodul ăsta o să ne oprim aici, că am ajuns deja la 2 ore. Avem aici, mulțumesc Vlad, și cartea pe care a scris-o Costin și am văzut azi parte din superputerea creierului lui, dar dincolo de superputerea creierului lui îți mulțumesc că ne pui mai mult în contact și cu superputerea creierului nostru. Pentru cei care vor să acceseze parte din ce ai povestit azi, fie că sunt companii, fie că sunt indivizi, că sunt părinți, că sunt iubiți, te găsesc pe veruvis.ro sau veruviskids.ro. Perfect. Iar adresa mea de mail este costin@veruvis.com. Excelent. În episodul următor, că facem și noi tot 3, dacă 3 am aflat că e cifra magică, o să povestim mult mai aplicat despre cum arată un creier care trăiește diferite condiții. Fie că vorbim de depresie, că vorbim de anxietate, că vorbim de un creier care a fost diagnosticat cu ADHD, că vorbim și de lucruri mai vesele, cum arată un creier performant, cum arată un creier care are capacitatea să susțină motivație și una peste alta cum putem să ne îmbunătățim performanța și starea de bine. Îți mulțumesc, ca și la finalul întregului episod, dragul meu. Vă mulțumesc și vouă că ați rămas cu noi până la final și să ne vedem cu bine la episodul cu numărul 3. Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devino și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.